Ia să vedem, cred că am intrat live. Bun. Ia să vedem și aici, trebuie să intru la canalul meu. Wow, vizionare 10.000, realizare nouă. Bine, știu că am făcut mai mult de 10.000. Așa, educație și distracție. Ok. Nu știu dacă se uită cineva. Hai să intrăm pe live. Aici. Așa. Și la editează videoclipuri, cred. Nu la editează, la... Unde trebuie să intru? Canalul tău. Am uitat cum trebuia să intru. Trebuia la gestionează cumva. Trebuia la undeva la gestionează videoclipul, chat-ul, controle, avem controlele. Unde trebuie să intră? Și durează până se face. Date statistice. Ok, live streaming. Așa, la date statistice trebuie. Și aici putem să vedem totul. Și văd că se aude de auzit, se aude bine. Hai să facem promovare. Luăm linkul de pe telefon. Intrăm. Ia să vedem. Live streaming. Așa, la date statistice trebuie. Și aici putem să vedem totul. Și văd că se aude de auzit, se aude bine. Hai să facem să intre. Promovare. Așa. De auzit, se aude bine. Mamă, ce bine arată Becky G. Hai să intrăm pe live. Așa, să copiem linkul. Copiem linkul. Link. Am dat un like de pe telefon. Perfect. Așa. Așa. Uite, mi-a dat cineva subscribe la canal. Mulțumesc, Firearm. Da, ne ajută. Hai să vedem unde trimitem aici. Aici, în grădina cu arici. 10 plus echipă nu prea le pasă. Pe webinar. Webinar. Apoi pe provocare de 6 săptămâni. Provocare de 6 săptămâni. Trimitem peste tot. Așa. Și putem să punem și la status. Și cam atât momentan. Trebuie să fac mai multe grupuri de WhatsApp. Așa. Eu sunt Bogdan. Care Bogdan? Cred că știu care Bogdan, dar sunt chiar curios. Firearm. Salutare. Salutare, Firearm. Salutare, Bogdan. Acum trebuie să facem un story pe Instagram. Sunt mulți Bogdan pe care îi cunosc. Bogdan Lalici, jucător de șah. Bogdan Daniel Deac. Îl știu pe Bogdan Deac. Dar n-ar avea sens să se uite la mine, că el e fost... Merca. Da, mă așteptam la asta. Salut, Bogdan. Salut. Bun. Știu... N-ar fi avut sens să uite Bogdan Daniel Deac la mine, că avea 2700. Bună seara, Paul Gavriș. Salutare, bună seara. Hai să vedem. Deci, facem un story așa pe Instagram. Uite ce simplu e. Putem pune în camera să filmăm, după aia punem linkul, îl edităm și zicem la oameni să trăiți, bună seara, puteți să intrați pe live, vă așteptăm. E cel mai șmecher live din lume. Facem o story așa. Și acum au prins sonorul ca să nu se aude dublat și să nu... Bună seara. O să-i dăm drumul imediat la șah. Până una alta ne acomodăm. Vă urăm un an nou fericit, la mulți ani. Ce obiective aveți pe 2026? Sau mai bine zis, nu ce obiective aveți pe un an de zile. Da, hai, ce obiective, ce visuri aveți pe anul acesta? Până fac eu promovarea respectivă ca să intre lumea, că oamenii dacă nu le dai link-ul, nu o să intre. Și trebuie să și scrii mare, click și intrați pe live, e șmecher rău. Așa. Deci, ce vă doriți voi de la anul acesta? În 12 luni de zile, în 365 de zile, în 52 de săptămâni. Ce vă doriți să realizați pe anul acesta? Sau nu aveți? Dacă nu aveți nimic, puteți să ziceți, băi, nu am nimic. Nu am niciun obiectiv.
Nu-mi doresc nimic. Vorbesc cu curajoșii. Puteți să nu ziceți specific neapărat. Așa, what's on your mind? Suntem live pe YouTube. Așa, și să trimitem link. Și o să-mi fac o rutină. Am zis că o să-mi fac o rutină. A, da, și trebuia să asociez. Ia să încercăm să asociem pe chess.com. Ia să vedem dacă asociem pe chess.com. A, gata, am terminat de postat. Acum pe telefon chatul. O să las chatul deschis pe telefon. Wow, sunt 6. 6 pe live. Ok. Și pe OBS doar pe mine mă filmez. Ia să încercăm. Poate mă ajutați și voi. Ia să fac imaginea mică. Bun, gata. Nu e atât de ușor, nu e atât de greu să filmezi, doar că trebuie puțină repetiție. Repetiția e mama învățăturii, al patrulea live stream pe care îl fac. Așa. Încă mai aveți timp să răspundeți la întrebare, adică ce vă doriți pe anul acesta? Salut, David Cristian, să trăiești. Deci ce vă doriți pe anul acesta? Ce nevoie aveți? Ce vreți să faceți în 12 luni, în 5? Puteți să scrieți și de șah. Ia să vedem, vreți să intrăm pe chess.com și vreau să asociez contul cu live-ul. Merge? Ia, sunt curios. Ilio wants to play, I don't wanna play. Eu nu vreau. Așa, deci cum asociem contul? Cred că trebuie să-l întrebăm pe ChatGPT. Edit profile. Nu avem niciun comentariu. Pot să mă uit la comentarii de pe telefon acum, nu trebuie să mă uit de pe laptop. Account. Membership ar trebui să mă plătească ei, nu eu. Poate asta n-ar trebui. Uite, connect to Twitch. Connect to Google. Connected accounts. Merge să conectez pe Twitch. Pe YouTube nu merge? Just account to your social media accounts. Connect to Google. Ia să încercăm. Google și pe YouTube sunt pe ăsta. Come on. Parola, nu pot să vă arăt parola. Nu pot nici prin să vă arăt. Stați așa. Că nu știu cu ce se vede la cameră. Și poate mă ajutați data viitoare. Nu știu dacă e cu steluțe. Eu sunt extra precaut. Extra precaut. Scrieți-mi, vă rog, ce obiective aveți pe anul ăsta. Nu asta e parola. Încercam să mă oferesc de hacker și se pare că eu sunt hackerul. Nu asta e parola. Hai să vedem. Nu vreau să salvez parola. This account is already to another chess.com account. Oare... Păi și atunci nu merge să fac live pe ăsta, măi? Doar pe TikTok? Deci nu pot să asociez contul. Ok, hai să vedem. Uh, Ia să încercăm pe Internet Explorer. Jucați vreun turneu de șah? Ia ziceți-mi. Cum e vremea la voi? Ninge? Plouă? Câte grade sunt? Hai să vorbim despre ceva până lămuresc eu cu live-ul aici și cu chess.com și... Atunci măcar încercăm să facem live de pe al doilea cont. Cu Nej, Tigr, Rei Blanc. Uite și pe ăsta am crescut elo mult. Ia să mergem la setări, edit profile. Îmi place că mi-am pus tag-ul Japoniei. Account, connect to Google. Nu vreau disconnect. Eu connect. Băi, cum fac stream? Social, stream. Cum mă asociez contul? Interfere, gameplay. Să câștig cât mai multe partide de șah. Bravo, Bogdan. Super. Asta sună bine. Și care-i planul? Cum te pregătești? Cum pregătești deschiderea? Cum pregătești jocul de mijloc? Cum pregătești finalul? Sau cum te pregătești emoțional? Cum pregătești emoțiile? Asta contează cel mai mult. Da, băi. Cred că trebuie să recurgem la metoda ChatGPT. Fiți atenți. O să facem așa. Ca să nu vă uitați doar la mine și să vedeți și ecranul ce lucrez pe aici, nu mai trebuie să mă ascund cu parole. Ia, puteți să scrieți în comentarii jos, în chat, ce elo aveți fiecare. Ia, scrieți eu, elo, nu știu,
2932. 741. Alo. Ia să vedem. Deci, hai, recurgem la ChatGPT. ChatGPT, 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 ChatGPT. E foarte important asta cu chess.com, pentru că după, dacă asociem contul de chess.com, o să intre mai multă lume. Și cine știe, poate facem o comunitate. Cum asociez contul de chess.com la live-ul de îl fac pe YouTube? Acum, ca obiectiv comun cu tine, Mihai. Poate reușim în cele 12 luni să publicăm cursuri de șah, dacă sunt suficienți doritori și pasionați. Da, eu nu am decis încă de vreun curs de șah. Bun, varianta 1 cea mai rapidă, 2 minute. Eu nu am decis dacă fac vreun curs momentan. Aparent, toate videoclipurile pe care le fac pe YouTube sunt ca și cum ar fi cursuri, dar sunt pe gratis. În fine, o să vedem. Asta mai lucrăm. Cea mai rapidă 2 minute. Intră pe chess.com, intră într-un joc live rapid Blitz, deschide OBS Studio, Sources, Window Capture sau Browser Capture. Se referă asta cu jocul de pe chess.com, Start Streaming pe YouTube, gata, se vede. Pro overlay cu username și rating. Pentru live-uri serioase, branding content long term. Intră pe chess.com, click pe profilul tău, settings, activează streamer mode. Hai să vedem. Avem streamer mode? Deci settings, streamer mode. Unde e streamer mode? Trebuie să activăm streamer mode. Streamer mode. Suntem streamer, măi. Știați că suntem streamer? Voi sunteți streamer? Voi la ce faceți streaming? Mamă, la câți dau follow și la Magnus Carlsen. Ești amatori. Coach. Coach suntem. Am reușit să fiu coach. Notifications. Core gameplay play. Account. Cred că puteam să-l întreb pe ChatGPT. Connected accounts, enable getting email and verification. Așa, puteam să-l întreb. Hai să-l întrebăm. Unde e? Unde e streamer mode? Pasul 2. Ce obiective aveți în viață până în 2030? Ce obiective aveți? Să termin școala, să termin liceul? Ia scrieți. Ce mi-aș dori eu? Mi-aș dori o mașină. Uite eu, Mihai Venețeanu, care ține live-ul, eu mi-aș dori o mașină Corvette, încep eu. Deci, îmi plac mașinile Corvette sau, nu Aventador, voiam să zic alta. Nici Huracan. Un fel de la Mustang. Îmi plac Mustangurile și Corvette. Așa, intră pe ce spun și lucrează, te clipă poza ta de profil, dreapta sus, mai apăs pe settings, live streaming, privacy and live streaming. Dar nu ai live streaming. Nu ai. Ia să vedem. Streamer I follow starts playing. Strict reminder. Streaming. Streamer I follow. Mobile. Nu avem. Eu nu găsesc nimic. Gameplay. Nu știu cum punem stream. Poate merge pe lices. Să încercăm pe lices. Mai schimbăm și platformă. Dar oricum vrem să ne uităm la meciurile, partidele lui Magnus Carlsen astăzi. O să scriu aici, nu găsesc, mă plâng. Ajutor PLS. Am deschis live-ul deja. Deschidere, să respect principiile de bază, controlez centrul, dezvolt piesele rapid, fac rocada, nu scot dama prea devreme. Corect, bravo. Perfect. Care este visul vostru? Care este visul vostru? Unii dintre voi ați ieșit deja de pe live, ceea ce mă supără. Nici nu prea îmi pasă, dar mă rog. Unde este streamer mode real actual, nu la gameplay, la interface, profile, live streaming, pas cu pas. Click pe poza ta de profil, trebuie să click pe profile, meniu din stânga, caută. Deci eu n-am dat click pe poza mea de profil. Am poză de profil, sus, home,
Nu, la profil aici. Profil. Și unde trebuie să mă duc? Deci, click pe poza ta de profil, dreapta sus. Pe profile, în meniul din stânga, caută live streaming. Păi nu am în meniul din stânga. Era aici. Stai așa. Watch streamers. Aici la streamers. Streamer. Dar eu nu sunt pe lista asta, că vreau să... Apply. Trebuie să dai apply. How do I start streaming on chess.com? Are you an experienced streamer? I am. Chess.com streamer chess. Benefits at least 2005. Mamă, 1000 de followers, subscriber. Twitch, YouTuber, Kick. Bro, nu am 1000 de subscriber. Nu am 1000 de... Am pe Instagram peste 1000 de follower. Nu ajută. Ia, hai să încercăm. Unde e? Vreau formularul. Că așa am făcut și ca să aplic pentru coach. Unde e formularul? What if I apply? How to stream chess? What is your main Aha, deci uite, ăsta e formularul. Click here to open the form in a new window. Mai bine. Hai că după aia luăm o gură de apă și mâncăm. Mamă, n-am mâncat nimic și am venit de la luptă, de la alte marțiale mixte. Email. Mamă, nu sunt salvate? Serios? Ba da, uite, sunt salvate, toate trebuie să scriu. Full legal name. Cum mă cheamă? Venețeanu Mihai. Chess.com user. Ar fi culmea să mă lase. Când am... Bine, mi-ar plăcea să mă las să fac stream. Dar pe alții îi lasă, am observat pe alții îi lasă și n-au subscriber destui. Coach Mihai 1503. What is your main platform for content? YouTube. What is your main channel URL? Aha, deci trebuie să aplici, băi, deci trebuie să... Hai să vedem URL-ul. Trebuie să dăm copy-paste. Joc de mijloc, fac un plan, decide jocul de mijloc, coordonez piesele, atac regele când este vulnerabil, apărare activă. Foarte bine, perfect. Ia uite, face stream și Daniel Pădurean. Ca să-mi fure din audiență. Apropo, puteți să mergeți la el pe live. Al meu e plictisitor rău. Dacă o aduceam pe Becky G aici, cred că intra toată lumea. Îmi trebuie cineva cu care să colaborez, neapărat. Becky G, Maluma, Shakira, Karol G. What is your follower count on your main content platform? Eh, 200. Zicem adevărat sau mințim? Hai să zicem adevărat, zicem adevărul, că oricum poate să ne verifice. Să zicem 251. Which language do you create content in? If you use more than one language, please list all of them. Romanian, English. Și poate facem și în spaniolă. Habla español, porque, ¿qué pasa? Și puteți să mai scrieți în chat. Orice vreți. Dacă aveți vreo întrebare, do you have a chess title? If so, please list it. Blunder Master, scriem aici. Blunder Master. Nu. You have a chess title. 2100 feet, scriem. Almost. Almost CM. Nu zicem nu. Niciodată nu scriu nu. We do yearly events and we'd like to invite you. Where are you located? Da, mi-ar plăcea în viața reală. Ar fi chiar șmecheria să mai trimitem aici pe live. Mamă, dacă chiar devin streamer. Wow, acum chiar aplicăm să fim streamer. We do yearly. Provide city and country. City. Cluj. Cluj. City. State province. Cluj, Romania. Right, not interested if you like to opt out. Tell us a bit about yourself and why you are interested in becoming a chess.com streamer. Because I want to connect with more people. No, știu să scriu. People. I want to provide education for more kids, children, adults too. I want to make chess fun.
Aș scrie și că vreau să câștig bani, dar nu știu dacă se potrivește. I want to make chess fun, engaging. I would love for people to also do sports along with chess. I like to be more sociable. Scriem tot ce vine. Este bine? Joc de final. Regele egal piesa principală în final. Corect. Pionii egal planul meu de câștig. Opoziția finalurile de ture. Schimb piesele când sunt în avantaj. Corect. Foarte bine. Da, este bine, este super. Mulțumesc de răspunsuri, Bogdan. Pentru astăzi ai 10 steluțe. I like to be more sociable. Sau putea să scriu more social. I like to be more sociable. Uh, da. Nu știu ce să mai scriu eu. Uh, I want... Ce mai vreau? Ce mai am nevoie? I need. Wants and needs. I need... Um, I need to post more, be more consistent, and I already do that daily with multiple formats on YouTube. Long videos, shorts. Hai să zicem și numărul. 2 pe zi. Dăm cât mai multe detalii care să ne accepte. 4 shorts, 2 blog posts and 1 live stream. Asta scriem every day. Da, apropo, da, eu filmez și postez în fiecare zi. Every day. And 1 live stream every 3 to 4 days. Poate o să facem mai des live stream, depinde. Dacă ne acceptă. Yes. Yes. On chess.com ca să ne accepte. Ca să ne accepte, nu scriem că nu pomenim de lices, că după aia zic ăștia că e competiție. By submitting this application, I agree that I have votes enabled on my main account and have created chess content within the last month. Da, votes adică videos. All chess content will be created on chess.com and the logo will be displayed at all times on live streamed event. Ce mă? De ce trebuie să pun logo-ul lui chess.com? Ia să pun eu logo-ul meu. Îmi fac eu o firmă. My content is mainly family friendly and abides by content guidelines. Sigur că da. Accept and agree? Sigur că da. Submit. Și acum așteptăm. De-abia așteptăm să fim streameri. Bun, deci nu putem astăzi să asociem contul de chess.com, dar am aplicat și ne-a mai crescut viewership-ul. Și observați că chiar avem Bullet 2500, Rapid 2500, așa și Blitz 2500. Sper că vreți și voi. N-am mai jucat de mult. Eu nu mai joc Rated oricum. Dar putem să jucăm astăzi. Dar nu știu dacă jucăm. Cel puțin nu pe contul ăsta, că nu joc Rated. Să jucăm pe contul secundar. Am 205 prieteni. Mă întreb cât sunt prieteni și cât sunt dușmani. Și suntem coach. Unde? Ia, fiați, chess.com coach. Uite, vedeți? Eu sunt antrenor. Chiar sunt antrenor pentru cine nu mă crede. Da. Bun, haideți să facem ceva liniștit, că nu prea am chef să mă stresez. Am un abonat nou, mulțumesc Bogdan. Așa. Hai să intrăm pe chess.com, pe celălalt cont și hai să ne uităm ce făceam data trecută. Data trecută ne uitam la niște partide. Deci, sau începem cu a juca. Nu știu dacă să jucăm. Poate jucăm, că dacă tot am pomenit, dar nu vreau să joc la timp prea scurt. Hai să jucăm cu jucători random și doar o să desenez săgeți pentru că vreau să mănânc. N-am mâncat nimic, dar nu o să mănânc, nu mi-am pregătit ceva de mâncare, o să mănânc doar dulciuri și prostii. Hai să las telefonul deschis și nici nu știu cât o să fac live, adică poate până nu mai pot. E 8 și 13, am început târziu, este târziu, da, nu prea o să mă culc. Hai să vedem. New game. 10 minute. Întotdeauna e bine să joci. Și oricum, eu trebuie să mă pregătesc cu negru. Hai să jucăm repede. Hai să jucăm repede pe contul secundar și să mâncăm niște biscuiței. Uite, perfect, ne-a dat de negru. Hai să încercăm și alte deschidere. Hai să încercăm Carocan. Și jucăm cu cineva din Ecuador. Colombia. Colombia. Asta e cam stupidă să duci nebunul aici, pentru că ți-l atac oricum.
De ce ai vrea să faci asta? Something? Da. Să nu vă supărați pe mine că nu vorbesc. Asta e slabă, rău. Hai, ne dăm melo? Vreți să vedeți ceva frumos? Nu știu dacă merge, nu cred că merge. Ba da, merge, hai. Pe cine păcălim aici? Bine, poate să joace de 3 sau asta. Și nu e atârnă calul. Dar după asta, să joace cal aici la următoarea. Da, de ce nu joc H5 și nebun G4? Cred că e prea agresiv. Salutare! Oh, Costi Tulache, salutare, salutare! Ce faci, Costi? Cum e la Master? Cum e la Master? E greu? Hai să ne gândim împreună. Hopa! Ce e mutarea asta? Hai, e timpul să declanșăm atacul. Să mergem la omor. Vedeți? Așa se joacă cu cei de elo mic. Poate să pună o blocadă cu asta. Și da, nu știu dacă ținem nebunul sau calul. Și trebuie să ajungem și cu dama aici cumva. Cum facem să ajungem cu dama acolo? Oare ținem nebunul sau calul? Hmm. Hmm. Nebun F4 e o resursă. Cred că ținem nebunul pe tablă. Nebunul trebuie să-l ținem. Dar are damă B5. Asta, nu știu ce să zic. Am dat o piesă, dar am o grămadă de compensație. De exemplu, doar dacă fac rocada mare, de exemplu, damă de 7, rocada mare și mă dublez, gen, nu știu ce-mi face. Sau pot să joc damă de 6, cred că e și mai exactă. Sau damă C7. La damă B5 plec din rege. Cred că damă C7 e cea mai bună. Nu am mai făcut niciun master. Nu ai mai făcut niciun master și lucrezi? Sau cum e? Ți-ai luat diploma de inginer sau nu? Trebuie să-mi iau și o diploma de inginer la anul. De fapt, nu, anul ăsta, în toamnă. Sau vara. Asta e slabă continuarea. Și acum planul simplu este să ne dublăm și să câștigăm partida. Dar, dacă ne gândim pe mutări, o să joace asta, asta și ajunge la timp să schimbe piesele. Și atunci, da, cred că n-am jucat cel mai incisiv.
Ok. Atunci îi dăm drumul în joc pozițional. O să punem un cal aici, să împingem F5. Poate dama pe D7 era mai bună. Era mai bine plasat. Dar oricum cert e că trebuie să ne dublăm. Aba nu, asta. Și la cal de 2 putem să luăm aici. Stai așa. Stai așa că nu e așa. Da, am luat diploma și lucrez de 2 ani jumate din anul 3 de facultate. Mamă, ce tare. Aș vrea următorul joc să te provoc. Simon Ad. E Simon, nu e Simon? Nu e șahist? Cred că îl știu pe Simon. Da, sigur, accept provocări. Tigru, Neș, Tigru, Rei Blanc nu se dă la fund, de la nicio provocare și de la nimeni. Și acum putem să jucăm 1000 de chestii. Putem să luăm aici, bate, luăm, cum pronunț, luăm, luăm. Cred că cel mai simplu este să ducem tura aici, totuși. Și după aia nebunea la G3. Puteam să și bat. Mm. Și acum, cred că n-am văzut asta. Că nici eu nu am văzut inițial. Bă, eu nu mi-am luat diploma, că nu cred că a venit încă, vine după un an. Ia uite, băi, mandarina asta mi s-a mucegăit. Incredibil. Că eu am dat licența în vară, vara trecută, în iulie 2025. Suntem în 2026, trebuie să fie gata în vară, vara asta. Și aici pot să bat și cu tura, pot să bat și cu pionul. Aș bate cu pionul, ca să deschid calul. Poate nu e cea mai bună decizie, pentru că are o blocadă aici. Dar nu mi-e clar. După aia ne retragem cu nebunul și ne bucurăm de pion. Poate era mai bine cu tura să bat. Dar oricum avea rege H1. Și acum cum îl facem? Nu putem să spargem direct. Dar putem să încercăm să oferăm niște schimburi de piese. De exemplu, nebun F4, G5, chestii. Bun F4, înapoi. Acum nu mai dăm nebunul, e clar. Ia mai avem vreun comentariu pe aici? Nu. Cât sunt pe live? 6. Mi se pare incredibil. Trebuie, eu nu trebuia să aplic pentru streamer la chess.com, eu trebuia să pun contul de Revolut pentru donații. Mamă, dar mandarina să nu e bună deloc. Să nu țineți mandarinele în pungi. Niciodată. Da, și aici avem compensație. Deja avem 3 pioni. Avem 3 pioni pe piesă. E clar că ne-am cam blocat și trebuie să jucăm mai repede. Supraapărăm nebunul. Bine, nu trebuia să permit asta. Probabil. A, ba nu. Dacă nu am B6, are dama A6. Dar și dacă îl ia, îl sacrificăm, nicio problemă. Ok, și vrea să ia aici, dar nu mi-e frică, că oricum vreau să scap de calul ăsta. Și l-aș sacrifica, aș juca rege B8, bate, bat, tu... dar nu poți să-i atac tura. Stai așa, eu nu pot să mă duc peste el. 4, 3. Vreau să-i spar blocada. Dacă mă apăr, ce-mi face? Trebuie să mă mișc mai repede. Vedeți, cu experiența și cu bătrânețea, dacă nu joci, dacă nu joci des, nu, nu poți să muzi repede. Pot să iau și calighe 4 eventual. Hmm. Cred că asta e o mutare bună. Bate, joc și G3 până și... Sau H2. Nu, nu, nu. Dar H2 nu e rea. Deloc. Nicio variantă. Și după aia planul e să joc asta, asta și asta. Poți să pleci din cal. Cam ambițios planul. Ok. Momentul să luăm o decizie. Întotdeauna e greu să iei o decizie. Și în viață este greu să iei o decizie. Și la șah este greu să iei o decizie. Bun. Hai. Rege B8. Bate, bat. Sau tur de 8. Bat, bate. Dacă schimb turele ar trebui să fiu câștigat. Sau dacă iau acolo.
Ok. Hai să dăm tur. S-ar putea să nu fie decizia bună, dar nu contează. Na, le dăm un 4. Nu cred că trebuia să dăm asta. Ok. Nu trebuia să dau pionul. Mergem cu regele un pic mai în siguranță, aia e. Tensiune bună. Oricum, asta nu-mi place ce a jucat. Hai să facem o legătură. Putem să schimbăm tura. Trebuie să bag cu dama. Nu, de fapt pot să bag și cu gheu. Și împing. Faptul că am făcut o legătură aici și am venit să bat pe D5. Da, și aici bat cu gheu. Și joc F3. Foarte puternică mutarea. Dacă bate, cal H2, F3. Recuperez. Wait, what? Bat. Nu pierd nimic. Și cale la E4. Nu prea au plăcut pionii. N-am ratat nimic. A ratat el anumite mutări. Ne-am recuperat piesa și avem un pion. Și aici șah damă. Vedeți, dacă joci repede, dacă te grăbești, pierzi. Uite, am făcut rating 1900, 2 day streak. Jucăm a doua oară la rând. Hai să vedem. Cine vrea să ne provoace? Acceptăm provocare și putem să mergem pe analiză. Hai să vedem. Data trecută nu am analizat. Și vrem să desfacem mandarina asta, dar nu știu dacă mai merită. Cine vrea să mă provoace, aștept. Da. Deci am jucat un Carocan pe care nu jucăm niciodată. Dar cum de a egalat el? Unde am pierdut avantajul? A, E5 nu e corectă. Wow, nu e corect să joci E5, incredibil. Mă rog, nu e cea mai corectă. Nebun F5 e mai bună ca al F5. Și la nebun F5 de 4, probabil acolo e 5. E6. Ok. Deci, cum scade avantajul un pic, dar, mă rog. Nu, după asta. Deci ce are? A de 4, E4, cal de 2, cal la 5, cal de 2, cal la... Ce prostie. Spune pionii așa. Și îți dă F3 poate la un moment dat sparge. Sau C4. Că stai pe sparge cu C4. Și... Da, dama E2 e greșită. Aici trebuia să dau E4 direct. Rocada mică. E4 bună. Re 1. Ok. Mi-a dispărut notificarea de provocare. Raisa Toma wants to be friends. Suntem prieteni acum, Raisa. Raisuca. Unde e provocarea? Trebuie să mai apară o dată provocarea. La 10 minute. Nu mai mi-apare. De ce nu mai mi-apare provocarea? Voiam să o accept, dar nu voiam să ies din analiză. Poate n-am mai dat provocare. Trebuie să mai dai provocare odată, că a dispărut provocarea. Nu știu ce se întâmplă. Uite, am făcut un brilliant. Ce tare! Am făcut o mutare brilliant. Bun, E4, H3. Și aici pur și simplu trebuia să fac rocada. Și după ce fac rocada, cal de 4, cred că, da. Nu știu de ce mă complic atâta. De ce mă complic eu atâta? Asta era trivial. Și la F4, dama ea, dama de 6. Simplu ca bună ziua. Am. După aia ne întoarcem la analiză. Am primit provocare. Nu avem elo. Se pare incredibil.
Hai mă, hai să jucăm și noi un pic mai serios. Că mereu joc la mișto. Să jucăm un pic mai serios. Uite, s-a activat și acolo, s-a activat și aici. E6. Mă invită la... Habar n-am. Mă invită la Gambitul Damei. Pe care o să-l refuzăm în mod expres. Și jucăm un grunfel cu culorile inversate. An, R1. Este din România, dar noi suntem din Japonia. Noi avem tigr, nej, tigr, rei blanc. Și am învățat din streamurile trecute că, că dacă zic chestii la ce mă gândesc, adversarii mei poate să profite. Și dacă stau pe gânduri, adversarii mei poate să profite. Dacă zic chestii pe live, gen la ce mă gândesc și fac săgeți ce arăt, adversarii mei poate să mă păcălească, nu? Este adevărat. Trebuie să am grijă de mâncare, să nu se mai strice. Vreau să-mi iau o farfurie. Fapt, las că o să folosim asta de plastic. Ok, asta... cum vreau să joc aici? Cred că joc cu un jucător de 2000. Cum am vrea să jucăm serios împotriva unui jucător de 2000 sau 2100? Eu nu știu cu cine stau la masă neapărat. Vrem să jucăm cal B3 sau cal la C6? Vrem o poziție simplă sau o poziție complicată? Asta e cea mai bună mutare. Din univers. Cea mai bună mutare din univers. Chinui să desfac o mandarină, băi. S-ar putea să fie stricată. Ce curge de atâta zeamă? Ok. Aici? Aia, mea. Asta. Ce joc la asta? Ce atacăm și noi? Că atacăm și noi. Să luăm. Da, trei, bune, trei, bune. Dar nu vrea să iasă de la mandarina asta. Păi aia trebuie să filmăm pentru YouTube. După live-ul ăsta. Și, și după ce filmăm, trebuie să dormim mai devreme astăzi. Că dacă nu dormim mai devreme, nu e bine. Trebuie să reîncărcăm bateriile. Da, curățat mandarină. Stau negru. Ok, hai să luăm o gură de apă. E prima oară când am mai mult timp pe ceas față de adversarul meu. Este foarte, foarte complicată. Și asta ar trebui să fie o greșeală, nu este o greșeală? De ce am eu impresia că mutarea asta este extrem de greșită? Extrem de greșită? Bat. Da, e mai bine să scoatem asta. Ce joacă după asta? Și cine bun F2? Oare chiar stau la masă cu un jucător de 2000? Asta chiar este o întrebare foarte bună. Am primit o cerere de prietenie, Rare Chess. Să accept.
asta trebuie să fie pur și simplu o piesă în plus și cum zic jucătorii la liber. Acum pur și simplu trebuie să schimbăm piesele și câștigăm. Deci hai să vedem cum jucăm. Ok. Stau mult să mă gândesc că aveam multe opțiuni. Da, dar după asta o să joc asta. Hai să acceptăm toate cererile. Avem un mesaj. Rare Chess Venice wants to play. Could play Z. Rare Chess Venice wants to be friends. Venice. Rare Chess Venice. Pe mine mă cheamă Venețeanu, de la Veneția. Hmm. Poate. Ok. Nu. Împingem pionii și cred că stăm bine. Da, văd că avem un jucător bun care a gafat în deschidere. După aia vrea să redreseze. Dar nu știu exact ce el o are. Încă nu mi-apare. Oare dacă dau pe profilul lui? Accept request. Am dat. Dar nu mi-apare el o. Și făcând cont acum, este foarte posibil. Băi, nebunul lui nu face nimic. De ce i-aș lua nebunul? Pot să bat și împing pe 4, să duce înapoi. Plec. Nu-mi place presiunea pe care o are. Deci dacă nu-mi place varianta aia, în mod normal ar trebui să jucăm altă variantă, nu? Și n-are niciun fel de contrajoc. E bine că am dat pionul E2. E bine că am dat pionul E2 pentru pionul A5. Putem pur și simplu să-l împingem. Și nu contează dacă ascultă stream-ul sau nu. Că are o piesă în minus. Gen. Nu are el o 2000? Nu am 2000 euro. O fi avut mai mult. Poate are mai mult. Nu știm cine este. Anre 1. Anre 1. Putea să scrie pe YouTube. Nu știu ce a scris aici. Unii oameni îmi dau mesaj în privat, gen, eu fac videouri pe YouTube și în loc să lase comentarii la videoclip, îmi dau mie mesaj în privat. Și eu mă gândesc, ok, mulțumesc de mesaj, apreciez, Doamne ajută, dar de ce n-ai lăsat comentarii la videoclip? Gen, I don't know. Dar oricum avem poziția asta cu piesă în plus și pionii. Adică, mă rog, aveam piesă în plus de mult timp. E mai mult vorba de pioni, adică
majoritatea lui de pioni din mijloc e cam imobilă, foarte imobilă. Și păi asta, da, nu pierde un pion și nu doar că pierde un pion, dar pierde controlul după nebune 5. Sub 2000. Ah, ok. Ok. Are sens. Are logică. De asta sunt mutările astea. De asta sunt mutările astea. Și după aia luăm pe F6, eventual. Uite, prefer mai mult să iau calul decât să iau nebun. Dacă luam nebunul, el era fericit că nebunul lui nu face nimic. Dar dacă iau calul, care calul nu știi când se trezește la realitate. Nu se știe niciodată când calul se trezește la viață. Știi? E vorba și de aspecte dinamice, să calculezi și să te concentrezi. Eu am jucat un pic cam lent, ce drept, pentru că eu sunt lent. Eu sunt epitomul sau epitetul, nu știu cum se zice în română. În engleză e epitom. Dar am găsit o mandarină bună care putem să o mâncăm. Și v-aș da și vouă dacă n-ar fi prin ecran. Ok, și după aia... Ia, vreți să vedeți o mutare foarte șmecheră? Da, bine, are nebun 6 acolo. Ba, nu merge nebun G6. Și acum toată lumea s-ar gândi să bată cu tura, că la asta se gândea și el. Dar cred că a ratat mutarea. Cal de 7. Absolut ucigătoare mutarea, de altfel. Au. Au. Auci. Este un mare auci mutarea asta. Bine, calul ăsta era oricum foarte puternic și nebunul. Puteam să nu-i bat calul. Puteam pur și simplu să împing pionul liber, gen B-ul. Puteam să-mi iau pe F6. Dar odată ce am văzut continuarea asta, am zis, let's go. Come on. O să poate și el să împingă în niște pioni, dar nu mi-e clar. Nu mi-e clar ce vrea să facă. Și asta se numește furculiță, băi. Acum și-a închis nebunul. E mort nebunul ăla. Poate să împingă asta. Și acum dăm drumul la pion. Se mișcă, bat, împing A6, A7. Nu, B4 e importantă. Ca să nu-i permitem C5. Pionii nu trebuie să se conecteze între ei. Mai avem doar un biscuit, din păcate. Dar mai avem o mandarină. 4 și e gata. Poate să încerce E5, dar nu face nimic. Efectiv, o să bat și B5. It's time to resign, I think. I don't know. Still play, but... Așa se câștigă. E problemă. Și nu doar că așa se câștigă, dar așa se joacă șahul. Pot să iau și tura dacă vreau. Da, normal că vreau. Ping la 6. 7. Ok. Ok, let's go. Păi nu se duce. Ok, 5 în 6. E poate în 7. Și după aia asta. Nu tură în plus. Da, pionii decid până la urmă. Și din păcate pionii lui nu fac nimic atâta timp cât am regele aici. Gen, în grădina cu pisici. Da, poate să încerci chestia asta, dar m-am gândit că joc B5 și după aia nebunia la D5. Dar nu e nevoie de floricele, că
Bate nebunia la de 5. Așadar, la 7 și amenințăm B5. Amenințăm de altfel și asta. Ok, nu mi-a lăsat să jucăm B5. Ce tragedie. Nu știu cum îl apără pe ăsta. Răspunsul este că nu îl apără. Împinge, bat, împinge. Eu sunt cunoscător pentru a gafa poziții. Da, să gafez asemenea poziție, nu știu dacă se întâmplă astăzi. Ok, ok. Lăsăm să împingă, de fapt. Trebuie să joace și el, nu? Nu putem să jucăm doar noi. Sigur că la B7 vrea să bată, am văzut. S-a văzut. Asta. Tura în spate, presupun. I think that's it. I think that's it. E bine că partidele astea, gen chestiile, câștigurile poziționale și strategice, rămân pe YouTube, gen, și mhm, și lumea poate să învețe, chiar și după ce se termină live-ul, cei care nu au intrat live. Ok, gata, asta a fost partida numărul 1. Sunt curios cum am jucat, deci o să las un self-analysis și hai să vedem cine vrea să mai joace. Se întâmplă că în fiecare stream apuc să joc. Ăsta, cel Revces Venice mi-a dat provocare la 3 zile. Da, o să-i dau eu o contraofertă, o contraprovocare, challenge, la 10 minute, că nu stăm toată ziua. GG. Cine am jucat? GG. Hai să vedem, a acceptat Revces Venice. Același lucru cu Calfe 3. Căluțul nu ne dezamăgește niciodată. De asta avem încredere în căluț. Și ne copiază, sigur că da, mă așteptam la asta. Nu știu dacă se aștepta la asta. Ok, și ofilul trebuie să închidem. Asta e analiză, o să analizăm după. Ziceam că ne uităm la partea de lui Magnus, dar ne-am cam luat cu altele. Catalana nu ne dezamăgește niciodată. Sper că se gândește la mutarea a doua, ceea ce e cam ciudat. Probabil că încearcă să aleagă sistemul. Dacă Simon Ad... Nu este Simon Adrian, oare? Încerc să-mi dau seama dacă chiar el este. Da, fiindcă știe să joace mutarea de 5. Încerc să-mi dau seama că este un jucător destul de bun, probabil. Și dacă este Simon Adrian, pe care îl cunosc eu, îl știu, care are el o 2000, cred, nu? Înseamnă că chiar este un jucător bun, nu? Noi ne-am terminat strategia, nici n-a trebuit să ne gândim. Tot timpul acesta, când eram la mutare, când îmi mergea cronometrul, doar desfăceam o... A, nu este Simon Adrian. Să fii nebunul pe C5. Sau poate este Simon Adrian, dar poate nu e cel pe care îl știu eu. Alt Simon. Pe acela avea Elo 2000, nu avea Elo 2000? Sau Elo 2100, cel mai mare.
În fine, ia să vedem ce mesaj am primit. Na, nu ne interesează mesajul ăsta. Cineva a trișat împotriva mea. Am primit un mesaj de la acest.com. Și acum o să jucăm liniștit. Nu știu ce trebuie să fac. A, ba da, știu ce trebuie să fac. Ok. Bun. Și acum jucăm liniștiți. Asta. De ce nu? Why not? Bine, era mai natural ca C3. Dar asta C5 e foarte atractiv. Dar are A5 ulterior. Hai să începem cu D3. Joci C5. C5 luăm și ne bun B2. Simplu. La asta cred că tot luăm. Hmm. Foarte natural. Hai să luăm. Se bate cu eu. Jucăm. Liniștiți, jucăm pe ceas. Doi asta. Lua de la C5. Eventual. Nu cred că e o poziție rea. Și el ar trebui să n-aibă o poziție foarte rea. Cred că am greșit ceva în deschidere eu. Puteam să obțin mai multe chestii. Sau cred că și asta e ok. Tot felul de idei pe aici. În grădina cu bunici. În odaia cu urzici. Ar trebui să poate să curăț mandarina cu cealaltă mână. Ca să pot să mut cu mouse-ul. Ok. Asta luăm. Puteam să și așteptăm. Cred că era mai bine să așteptăm. Puteam să luăm la fiecare mutare. Adică la oricare mutare. Ca să vorbim corect gramatical. Dar tot e bine. Este excelent, de fapt. Ok. Și cum practic împotriva pionului izolat. Și avem dublu fianchetto ca bătrânii. Și avem și avantaj de dezvoltare, aș zice. Într-un fel. Aproximativ avantaj de dezvoltare. E aproape egal. Depinde. Adică poate să egaleze în dezvoltare și poate să egaleze și pe tablă. Dar nu o să arătăm acum săgeți, nu o să arătăm la tot la ce ne gândim că poate adversarul descoperă și după aia ne bate. Și e cam rușinos să ne luăm bătaie pe live. Că ne-am mai luat bătaie pe live și chiar dacă nu ați fost voi rușinați, am fost eu rușinat. Ok, nebun B7 e logică, mutarea, dar nici nu știu ce urma să zic. Urma să zic ceva. Pare că a jucat cât de cât ok. Ok. Dacă punea nebunul pe F5, aș fi jucat cal de 4. Cum a pus nebunul acolo, asta are logică. Dar pregătim multe chestii. Observați cum am ținut pionul pe E2. Eu care joc, în general joc E4. Și ar trebui să fac niște live-uri unde vă pun să puneți niște sugestii. Gen ce să joc la prima mutare sau ce să joc, ce deschidere să joc. Uite, m-a amuzat foarte mult Magnus. Astăzi mă uitam la un stream și mai am de văzut partida cu Hikaru să termin. L-a omorât pe Aronian și făcuse 8 din 8. Să vedem dacă a câștigat Title Tuesday. Că trebuie să văd stream-ul, să nu dați spoilere. Și a zis Magnus la un moment dat, era cineva care i-a dat o sugestie să joci la prima mutare cal C3, cal C3, cal F6, G4. Zicea Magnus, mai sugerează asta odată și o să fii banat.
Așa am râs cu o poftă. Foarte amuzant m-am râs. Asta e bună ce a jucat. Îmi dau seama că joc cu un jucător bun. Dar cred că suntem și noi buni, nu? Cred, zic și eu. Cred că nu am calculat. Cred că trebuia să calculez mai mult și mai repede. Partea bună știți care e că nu avem slăbiciuni și dacă nu ne dă vreo piesă sau dacă nu scădem pe ceas prea mult, nu prea are ce să ne facă. Pe termen lung, poziția asta e fantastică la alb. Și noi jucăm la termen lung. Când jucăm la termen lung, nu ar trebui să te intereseze chestii de pe termen scurt, în părerea mea. Deja consumă o grămadă de timp. În general, mi se întâmplă să fiu eu de partea negrului. Când mă bâlbâi și joc prea încet, prea lent. Ok, aici pur și simplu luăm. Nu știu ce e continuarea asta. Îmi imaginez că e o poziție destul de neplăcută pentru el și de asta și utilizează timp. Dar este destul de greșit având în vedere situația în care se află. Ok. Deci cale 6, dăm H4. Ok. Asta. Cum am zis, atâta timp cât nu gafăm ceva, ar trebui să stăm mai bine. Mai ales că acum avem și doi nebuni. Care... Ok. Îl invităm la un final, dar nu joacă atât de bun pentru noi. Final. Și cred că mandarina aia nu o să mâncăm. Și cred că ne-am terminat toate dulciurile. Da. După aia trebuie să trecem la mâncare serioasă. Orez, pește. Pește trebuie să mai fac. Nici nu l-am scos de la dezghețat. Nici ficatul nu l-am scos de la dezghețat. Nu e simplu. Ok, luăm. De fapt, poate nu luăm. De ce aș lua? Nu cred că îmi prinde dama. Și mai avem și alte momente când putem să schimbăm damele. Mai ales că se apropie criza de timp și nu trebuie să schimbăm deloc.
Poziție foarte neplăcută pentru negru, de altfel, zic eu. Dar și timpul este important. Am jucat la un moment dat și fără timp, dar am observat că joc mai rău dacă joc fără timp. Atunci poate doar trebuie să joc un pic mai repede. Da, logic. Asta e destul de puternică. Să iau nebunul. Cum să- Acum, doi nebuni împotriva doi cai. Eu zic că albul domină aici. Și cu 6 minute. Dar e important să folosești timpul și să nu gafezi. Dar așa trebuie jucat șahul, foarte pozițional. Trebuie să luăm și să luăm aici. Cred că este momentul să dăm unul din nebuni. Da? Nu pot să-mi facă ceva. Amen. Asta este puterea nebunilor. Că întotdeauna te poți lipsi de unul sau de altul ca să-l dai pe una din celelalte piese. A jucat corect? La calul este foarte rău aici. Nu știu cum salvează poziția asta. Și dacă schimb damele și dacă nu schimb damele. Și cum a zis Magnus, nu trebuie să vorbești mereu. Adică eu n-ar trebui să vorbesc mereu. Deci, din nou, deci eu trebuie să schimb damele. Pare un câștig mai simplu dacă schimb damele, dar... Da, pentru că de dama la o parte și după aia card get change. Ok, hai să luăm. 7, jucăm în 3, să lege pe 1. Să începem și faci 4. Da, nu tare logică. Foarte. Card 5, 7. Ok. Nebunul e mai tare decât Cal aici. La 6. Da, s-a văzut. Se vede. Calculăm.
Putem oricum să schimbăm totul și câștigăm. Cel mai simplu. Și chiar asta o să facem. Asta e. Ba, cum își salvează piesele aici? Nu mi-e clar ce joacă aici. Da. 3-1 eram tare. Că nu mai avea ce să mai facă, efectiv. Ok, good game. GG, mulțumesc de joacă. Mulțumesc de partidă. Hai să vedem dacă am greșit ceva, dacă am făcut ceva greșit. Acum câștigăm și noi niște partide. Am câștigat și cu albul și cu negru. Are el 1000. Dar poate să fie cont nou, cont vechi. Nu, nebun ce 5 e greșeală. Greșeală mare. Nebune 7. Ok. A, calbe de 2. Nu e sistemul corect. Stai așa. Trebuia... Da, mă, ce 2? Că m-am gândit că ar trebui să scadă avantajul și la calce 3. Aba, nu, calce 3 nu scade mult avantajul. Plus 0,6 în loc de plus 0,6. Ba nu, e a doua calce 3. Și da, mă, ce 2 îi place foarte mult cu tură de 1. De ce mă las să pun tare? A, gata. Cum te las? Trebuie să dai click pe ele. Nu, asta. Da, interesant. Am C2 și joci cu calce 3 iarăși. Asta e sistemul. A, dar nu e bine să bați, a? E bine joci nebun F4. Da, 100%. Și poți să te pui... Adică adversarul mă gândeam că joacă ceva de genul B6, C6 eventual. Mă gândeam chiar ce fac împotriva la C6. Se pare că îmi prinde bine catalana. Dar cred că și cum am jucat eu, scade destul de mult. Deci cal de 2 și B3, dacă ai un tempo în plus, nu sunt cele mai bune. Și nici dacă ai un tempo în minus. Adică mi-amintesc când jucam cu negru în sistemele astea. Bătaie, adică ai un mic plus consistent, dar cu damă C2 în varianta asta, de exemplu, stai mai bine să pui nebunul pe F4 decât să pui pe... Și e adevărat, da, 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 da. Albul stă mai bine cu nebunul pe F4 decât să-l pui pe B2. Bine, depinde de poziție. Iar cu cal C3 pus cal BD7, cale 5, wow, that's wild, man. Că nu poate să ia, pierde pe D5. Damn. Adică sunt obișnuit să joc poziția asta cu tempo exact așa, unde negru să fie la mult. Nu, unde el să aibă un tempo în plus. Da, nu știu cum să fac să aibă el un tempo în plus. Că a pierdut un tempo cu nebun C5, nebun E7. În fine. A, și joci așa. Mai recomand engine și chestia asta, dar sunt foarte tricky și la alb și la negru. Până și B5 e foarte tricky, care e a patra și singura este ei. Mă gândeam la cal B6, dar crazy. Salut din Chișinău, Laurențiu Lupu. Wow, mă bucur să am oameni din Republica Moldova, ce tare! Super șmecher. Salutare, Laurențiu Lupu. Mai cunosc oameni din Republica Moldova. Frații de peste Prut, cum ne place nouă românii să zicem. 6. Da, și ăsta e motivul pentru care asta e cât de cât ok pentru negru. C8, logic. Eh, analiza engine-ului. Mamă, cal G5, ok. Asta e bună pentru joc la câștig. Da, să joci nebun contra cal în poziția asta. Și cal C4, probabil B3 chestii. Hai să vedem partida. Deci calbe la D2, calbe D7, B3, B6, CA. Asta e aproape egală. După C5 îi scade poziția.
trebuie să se dezvolte întâi. Pentru că are un tempo în minus, ca jucat nebun și 5 nebune 7. Asta una la mână și doi la mână. Doi la mână trebuie să se dezvolte. Uite, engine recomand până și tu un C8 și abia după aia C5. Dar aproape egalează. În fine. Și aici, uite, nebun B7 mai scade avantajul. Bine, n-avea niciun avantaj. Cale 5 se pare că nu e cea mai bună. Cal de 4. That's wild. Și la cal... că să mă mai duc pe F5. Dar mă gândeam că joacă... Dar n-are nimic aici, efectiv. E o poziție perfectă, drept carpoviană chiar. Dar după turne 8, aha, că mă gândeam nebun F8. Întâi mă uitam la nebun de 6, cal F5, nebun C7, dar nu prea are sens. Spui piesele bine. Și m-am uitat la B4 în timpul partidei, dar calce la E4, cal F5, tot aici. Mă uitam la sacrificii de pion de genul ăsta, dar nu știu, probabil ai o cale la G7 la un moment dat. Sau calea la E4, D la E4 și damă B3, mă uitam. Și după nebun F8, turn FD1, turn C7, ai compensație enormă. Nu ai turn C7 dacă pune nebunul pe C5, dar poți să joc turn F la D1. Are un nebun de 5 că dacă pleacă din damă iau pe F6 și atârnă totul. De exemplu, damă B8, iau pe F6, ghia la F6 și cal H6 și bat pe F7. Frumos. Și ia să vedem. Dacă joacă nebun de 5, mai tenace, pur și simplu dama A4, dama B5, poți să pui dama oriunde. Aici, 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 pe C3, până și pe C3. Poți să și bați și a cincea variantă. Cel mai bine zice dama C3, dama B5, dama A4. Dama C3 are sens, face o baterie. Și acum ai niște amenințări. De exemplu asta. Dacă nu face nimic, ia fiți atenți. Ia să vadă ceva frumos. Nu-mi trebuie engine-ul. Asta. Nu poate să bată cam dama aia la G7. Și dacă joacă asta, aș putea să fac un YouTube Shorts din asta. Calea la G7. Dacă bate, dama aia la F6. Am calitate în minus, dar nu se simte, pentru că nebunul ăsta e monstru. Trebuie să joace rege F8 ca să nu piardă, cel puțin imediat. Și presupun că deci ar trebui să văd cum îmi conectez tura, nebunul, nebun H3, aș da la un moment dat. E clar că dacă joc asta, nebun aici, mm, asta, fuge. Da. Poate joc asta. Aș începe cu nebun H3 oricum. Cred că nebun H3 zice, nu? Poate am greșit. Nebun H3 prima. După aia vreau să dau un șah și nebun F6 și când se duce pe D6 vreau să plec din nebun prin descoperire, ceva, habar n-am. Și nu ține, a? Dama H5, nebun F5 și asta e extrem de bună. Închid, dama aia la E2, șah, asta, șah, asta, șah. Până la urmă ce trebuie să joci? Asta. Dama F6 și F8, dama H6 e cea mai bună. Cel mai bine să pui dama pe H6 decât să o pui pe G5. Mai era o linie cu dama G5, dar ai mai rea. Și acum nebun de 4. Wow! Și tură C7. Și în loc de nebun de 4, dacă nu vezi, mai e și nebun F6. Rege aici. Nebun de 4. Șah. Și bat și deschid tura. Da, pentru că pentru a câștiga, cheia e să deschizi și tura și dama să fie conectate, să fie toate conectate. Ok, hai să nu mai pierdem vremea, hai să analizăm restul partidei. Dar e bună și varianta asta. Dacă dă deja un nebun cu perechea de nebuni, plus 1 la alb, dama de 3 era un pic mai bună, dama aia la D8, îmi recomanda să iau dama, serios? Turna de 8? Mă gândeam la asta și am zis că finalul e mai bun, dar nu mi-e clar cât de repede câștigi aici. F6, cal de 3,
sau cal F3, D4. E mai bun, e mai plăcut, dar era mereu mai bun și mai plăcut. Toate variantele. Scuze, am oprit analiza. Și am 5 linii. Turneul ăla de 1. Mi-a plăcut cal C6 să iau nebunul direct. Sigur că trebuia să plece din damă. Aș fi jucat damă de 6 și după aia mă gândeam să bat și turnul ăla de 1 sau să joc turnul ăla de 1 direct. Cu ideea că dacă bați, o să bat aici și îți atârnă totul. Efectiv, îți atârnă totul. Dar, dar nebunii la C6, turnul la C6 și acum cu două ture care intră, doi nebuni. Nebunii la F6 și câștig și un pion, se materializează totul, este cristalin. Schimb dama, asta e ultima greșeală, plus 3, H4, e a doua de engine, tur de 3 preferă. Tur de 3 ține poziția foarte stabilă și amenință un nebun la F7 la un moment dat, de exemplu, tur de 3, turne 2 și întâi H4. Acum, și la cale 6, nebune 6. Și dacă bați, tur C8. Așadar, am jucat H4 și acum E4, care scade, da, deci tură de 3 e o resursă mult mai bună și tură F3 eventual și rege F1, ok, dar și asta e bună, plus 3, calea greșeală și tura E1, prima. Dacă băteam, era a doua și mă gândeam să iau aici, nu? E a doua. Da, tot ai plus 4, pentru că ai 2 pioni în plus. Bun, hai să salvăm. Am jucat tura E1 și mi-am luat calul și gata. Bun, save. Save. Așa, o să o salvăm aici. După aia, partida cealaltă, care era asta. Hai să o analizăm, să vedem ce am făcut aici. Wow, da, wild. Trebuia să joace dama a 5 aici, mai avea o șansă. Dar am ce ăla de 5, ok. Și am și nebun de 2, am văzut asta și după aia bătaie ce ăla de 5 sau ce ăla de 5 direct. Ia termină toate piesele. De asta îmi place să joc Grunfeld cu culorile inversate. Corect. H3 nu e cea mai bună că lasă dea nebunul pe cal. Este adevărat. Dar dacă nu joc H3, puteam să joc asta. Și lași să-mi ia chiar tura, ha? Da, aici n-are timp. Adică se duce înapoi, dar pionii ăștia sunt prea tari. B6. Și după A4 e prins de bunul, efectiv. Da, trebuie să joace A5 și se întâmplă ca în partidă. Acum deja e rău. Nebun e la A5, plec din nebun, oriunde nebun e 5. Și aici, sigur că cea mai bună, de fapt, e să bat și cal de 7. Uite, prima de engine. Am găsit-o pe cea mai bună, efectiv. E greu să te aperi împotriva unui calculator, efectiv. Am jucat ca un robot. Da, oricum, turn în plus. Se vedeau mutările astea, e clar. Uite aici am făcut o greșeală, mică, plus 6. Nebunia la de 5, ce ala de 5 și B6. Și pionii se duc. Ok. Interesant de știut. Am luat un pion. Tot e corect. În sfârșit, mă simt mult mai bine să câștigăm și noi o partidă pe live. N-am dat de jucători super, mega, ultra puternici încă astăzi. Hai să vedem și partidele lui Magnus, că nu cred că mai avem provocări. Mai avem provocări? Nu mai avem provocări. Momentan. Hai să vedem partidele lui Magnus. Unde sunt partidele lui Magnus? Partidele lui Magnus. Deci o să intrăm la... Și sper să ne facem streamer. Magnus versus 8 chess.com employees. Voiam să mai jucăm și alte partide. Hai să jucăm câteva bulleturi, de fapt. Mai am o partidă. Să joc revanșa cu ANR1. Hai mă, bine. Dar nu știu cine e ANR1. ANR1. Oare e de la Andrei? Sau de la cine e? Hai să nu jucăm la mișto. Bine, am zis hai să nu jucăm la mișto, dar am jucat pion la D5. Ok. Asta e ultima pe care o joc cu ANR1. Cred. Scoatem piesele, natural. Am jucat lumea Jobava London. Și acum am învăț lecția. Sunt curios dacă și ei și-au învățat lecția. Nu știu dacă nebun B4 era... Cred că e destul de ok. B4. Ce rocada. Niciodată nu e prea târziu să-ți faci rocada.
Să nu uiți niciodată să faci rocada. Știu că am mai jucat odată și greșisem chiar că nu făcusem rocada. Cum ai jucat și calce 6, sincer. Cred că nu e cea mai exactă calce 6, dar e extrem de tricky. Dar tricky pentru cine? Asta este întrebarea. Hmm. De ce nu luăm? Hai să luăm direct. Și 6. E mai exactă varianta asta. Și mai enervantă pentru adversar, cumva. Pentru că oricum am venit cu nebunul pe B4 ca să luăm. Și e mai clară pentru mine. Joacă mai repede adversarul nostru astăzi. Acum. Și luăm cu pionul. Clar. Poate să împingă C4, dar stă cu regele în centru. Asta. Pozițional. Sigur că are doi nebuni, dar nu mi-e clar ce face cu ei. Și trebuie să-mi fie frică de ceva aici. Adică am făcut rocada la timp, chiar. This is good, I think. Să împingă C5, dar pierde o grămadă de timp. Foarte, foarte, foarte mult timp pierde. Și cât timp stă cu regele în centru și eu îmi dezvolt piesele, da, și el are piesele complet necoordonate. Dacă nu face nimic, gen dama E7, tunul 8, C5, cale 5, cale 4, la. Îmi place să desenez săgeți. Ia uite, am făcut o grămadă de săgeți. Dar uite că vrea să facă ceva totuși. Nu înseamnă că e bine neapărat. Asta nu... Ui, și atacă aici? Serios? Așa jocă? Foarte interesant. Not. Foarte interesant. Not. Asta. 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 E trist să muți nebună de pe F4. Dacă cineva te pune să muți nebună de pe F4, e foarte, foarte trist. Foarte trist. Extrem de trist. Asta se întâmplă când încerci să joci mai repede decât mine. Să nu uiți niciodată de unde ai plecat. Ui. Opa. A dat niște idei. Aici. Hmm. Jucător C1. Întotdeauna trebuie să ai idei. Da, hai să jucăm simplu. Jucăm liniștit. Ceea ce voiam să jucăm de fapt. Încercăm să mai câștigăm și cu negru. Nu? Am zis. Bine, am câștigat și cu negru, dar și înainte am câștigat cu negru. Cred. Cu cine am jucat cu negru? Am jucat cu albu? A, bă, nu, am jucat doar cu albu. Am jucat doar cu albu. Da, deci e bine, trebuie să mai jucăm și cu negru. Mai schimbăm și noi stilul. Și jucăm mai repede, luăm decizii mai repede. Suntem mai liniștiți, este un stream mai plăcut. Nu avem jingle bells, jingle bells. Mi-ar plăcea să pun o muzică, dar nu știu dacă pun acum. Că practic m-am acomodat cu liniștea și cu ritmul ăsta plăcut. Unde vorbesc eu, practic, ăsta e ritmul de pe live. Că vorbesc eu. Dacă nu vorbeam, Hikaru, de exemplu, dacă vă uitați la streamurile lui Hikaru, el e extrem de gălăgios. Extrem, extrem de gălăgios. Și e cam enervant când ești gălăgios, nu? Zic și eu. Acum spargem. Trebuie să deschidem turele, nu? Și da, mă. Niciodată nu e prea târziu să ataci. Și niciodată să nu-ți fie frică să ataci. Niciodată nu e prea târziu să joci mutări bune. Apropo. Și ar putea să zică că noi stăm cu piesele pe margine. Probabil că am făcut niște greșeli din perspectiva engine-ului. Da, eu nu mai iau de engine. Efectiv, eu las în pace. Cine sunt eu să mai iau de engine? Așadar, de ce să iei engine-ul de mine?
Hmm? Acum domnului îi zice mulțumesc pentru pion liber. Pionul liber se împinge. Asta am învățat eu din manualele de șah. Și pionul liber susținut. Probabil, vedeți, calul de pe margine și face treaba. E pus la muncă. Dar chiar așa, la muncă, la treabă. Uite așa se joacă împotriva London System. El și-a pus nebunul bine, calul bine, care nu fac nimic, logic. Logic. Cum aș mai putea să mai împing, nu? Why not? Let's go. Let's go. Johnny. Let's go, Johnny. Where are we going? Let's go, Johnny. Îmi place poziția. Așa poziția ar trebui să primesc în fiecare partidă, în fiecare rundă. Acum știți care e problema și în partida asta și în general la jocul meu, ori cu piesele negre, și îmi place că lumea stă pe live, adică sunt top 5 pe live. Cu mine ar fi 9. Ce glume bune am. Ideea e că probabil că stați și nu ați ieșit, dar ar trebui să chemați și prieteni și tovarăși. Ideea e că probabil pentru că vorbesc eu asta una la mână. Acum, doi la mână legat de poziție. Eu, în general, când prind poziții bune, le arunc la gunoi. Nu știu cum mi se întâmplă, le dau de gard, habar n-am, nu știu, mă vrăjește cineva, habar n-am, nu știu ce se întâmplă. Dar aici, eu am avut poziții și am avut poziții bune și am avut poziții rele în viața mea și în cariera mea de șahist. Dar așa poziție bună n-am mai prins de mult. Așa, păi e simplu jocul, adică pur și simplu împingem pionii. Adică am împins un pion, l-am mai împins o dată, îl împingem pe ăsta, îl împingem și pe celălalt. Are o singură mutare aici, știți? Dar el se gândește probabil pentru că e o poziție extrem de rea. Și, mă rog, vedeți, poziții din astea să prind mereu, vă rog frumos. Dacă știți pe cineva care joacă șah cu albul așa specific, trimiteți-l la mine, că eu joc cu negru, vă rog, deci poziții din astea îmi plac pe bandă rulantă. Că, na. Dar să nu le pierd, știți? Să joace asta, schimbă, nu ne pasă. Asta, asta. Strategia e să împingem pionii, nu? Mamă, chiar îmi place să joc cu pionii. Ce frumos e să joci cu pionii, nu? Drăguț. Dar stai că am și cal aici. Am atâtea idei și atâtea resurse. Poziția asta e atât de bună. N-am mai prins poziții bune din astea de mult timp. De la Crăciun, cred. De la anul nou. Și mă duc aici sau împing C2. Calul pe D5 încă îmi place cum arată. Asta, asta o să iau. Liniște. Asta, asta. Sunt cam neclintit. Neclintit, bă. Cal de 3. Ar trebui să mă grăbesc sau ar trebui să nu mă grăbesc? C2, damă de 2. Să nebun C2, damă E1. Trup C8. Bun. A, gata, știu cum să-l păcălim, cred, nu? Sau? Are dama A3. Mai mult ne complicăm, băi, băiatul. Hai să nu ne complicăm. Am zis că pe streamul ăsta nu vrem să ne complicăm, nu? Calce, patul liniștit. Bate, bat. Pic C3. Ar trebui să ne stresăm acolo. C3, împing. Cum prinde pionii? Ok. Hai. Hai să vedem dacă prinde pionii. Asta este întrebarea. Întrebarea de astăzi este, domne, prins pionii sau nu-i prins? Zi sincer. Nebunul ăsta e prea tare. Acțiunea care. Dar n-are cal acolo. Avem și nebun de 3. Mamă, îmi place așa de mult poziția mea. Ne-a lăsat să jucăm orice, efectiv. A crezut că ne batem singuri. Dar noi nu ne batem singuri. Noi știm să jucăm șah. Știm să jucăm șah.
Mai avem și B4 cal C3. Știu, avem o poziție așa de bună că... Dar mie mi se pare incredibil că n-am luat niciun pion încă. Adică avem o poziție extrem de bună în aparență și optic, dar mai durează până se materializează. Și uitați ce drăguț este telefonul. It's almost time for bed. You'll have a reminder in 25 minutes. Deci, practic, îmi zice că e gata, sunt gata de culcare. Ați înțeles? Și acum am zis că asta vrem să jucăm. Și ar trebui să bate, că dacă nu bate... N-am luat în calcul ce se întâmplă dacă nu bate. Dar dacă nu bate, cred că plânge. Și vedeți, așa îmi place mie să joc șahul. Cu pion dublați, dinții babei, chestii de genul. Care unul e o mutare foarte tristă. Da, posibil, da. Asta. Putem să dăm și un pion, nu e problemă. Avem niște pioni așa de frumoși. Știți care e treaba? Dacă dăm unul, mai avem unul care să-l să-l întoarcă. Și nebunul e foarte trist. Adică are o diagonală atât de liberă, dar nu face nimic palpabil, nimic concret nu face. De asta e nefolositor. Știți cum se zice? Nebunul, nebunul bun și nebunul slab, nu? Ia uite, 10 pe live, simultan, 10 pe live. Ia uite, a venit Moș Crăciun cu cadourile. C3. Cum oprești C3? Dama nu poate să mai stea aici? Bine, nu am C1 încă. După C3 vin cu dama, presupun. Trebuie să aduc și tura asta, tunel la C8, tunel la E8. E o poziție așa de drăguță, că se joacă singură. Adică poziția asta se joacă efectiv singură. Nu dăm nebunul niciodată. A, așa oprește C3, ok, am înțeles. Acum cal F6, poate să dea tura, sigur că da, sigur că da. Nu știu dacă mai aduce calul ăla înapoi în joc totuși. Trebuie să supraapărăm, de fapt nici nu trebuie să supraapărăm nimic. Putem să dăm și tura, tur B8, bate, damă B2, cal C3, intră totul pe țeavă. Care un sacrificiu acolo, bate C3, cred că tur B8 e briliantă. Cal F6 nu place că joacă F3, dar G5. Wow, cal F6, ce face la cal F6? Bate, cale 4, bate, pleacă, bate, C3, nu C3, bat pe G3, H, tur C8, GG, cal F6, F3, G5, scot blocada de pe D2, am nevoie să-i scot blocada, pot să joc și turul la ea. Da, cred că îmi place cum stă calul acolo. Cal F6, damă B4, cale 4. Ok. Îmi place mutarea asta extrem de mult. Nici nu știți cât de mult vreau să joc tura B8. Bate, bat, C3, E4. Tura B2, turn D2, bate, bat, cal F3, damă B2, cale 5, cal C3, bate, bate, cal A2 sau cal B4, C3. Să joc dau B4. Fac și o F6. Ok. Ne-am cam încălcat o regulă și anume că am calculat și am gândit.
Da. Ceea ce nu trebuie să faci. Și după aia devii indecis. Pur și simplu joc din damă. Da, de ce nu joc din damă? Stai așa, de ce am nevoie să joc tură B8? Că eu vreau să joc damă B2. Oricum. Nu? Da. Ce prost sunt. De ce am calculat? De ce am calculat tură la B8? Ce stupid. Pot să pun tura pe C8 și stă mult mai bine. Nu știu ce am calculat. Am calculat aiurea prostie, efectiv. Turna B8, nici n-am nevoie să sacrific calitate, efectiv, aici. N-ai nevoie să faci nimic fancy, gen. Se joacă de la sine, cum zice Hans Niemann. Chess speaks for itself. Chess speaks. Și am și asta în domeniu. Și 5 continuare. Dama B6 e mutarea cheie, de fapt. Păi și acum la cal F6, cal F3, cal E4. Da. După cal F6, cred că strânge piesele. F3, G5, GG. Pot să mă duc în continuare pe partea asta. Pot să joc. Nebune 5, cale 4. Cal F6. Niciodată să nu ratezi retragerile. Probabil că poate să joace turul la C2. F3, G5. Nu prea mai avem timp și trebuie să jucăm mai repede. Da, asta am văzut G5. Și e fancy că dama apără cal, deci la nebune 5. Pur și simplu jucăm asta. Am jucat instantaneu, observați? Că am văzut niște mutări instantaneu. Pentru că am calculat mai devreme, am consumat timp. Chiar m-am pus să gândesc și să calculez partida asta. Dar așa jucăm potriva la London System. London System. Hai să vedem, că nu ne grăbim să-i luăm tura. Putem să-i luăm tura, dar poate să mai și aștepte. Nu poate să aștepte el astăzi. Hai să-i luăm... Băi, ceva trebuie să luăm, nu? Nebunul ăla e mai puternic decât totul, oricum. Așa, asta. Nici nu vreau să dau nebunul, de fapt. Nici nu vreau să calculez. Aia. Hmm. Asta. Ok. Și am impresia că am pur și simplu o poziție extrem de bună. O poziție extrem de bună. Mhm. Am greșit un pic. Hai să vedem dacă am greșit sau nu. Acum se joacă pe ceas. Da, dacă mi-a nebunul o să am o tură în plus, efectiv. Deci, nu e mie. Cred că, nu cred că e ceea ce își dorește. Ok. Și abatura. Și schimbăm și damele. Niciodată să nu-ți fie frică să dai mat. Și după aia luăm down. GG. Ultimele mutări s-au întâmplat. Am făcut o greșeală. Wow, am făcut o greșeală. Mi se pare incredibil. Ce greșeală ai făcut? Ia să vedem. Băi, așa poziție, așa partidă. Ia să joace toată lumea London împotriva mea de acum încolo. Toată lumea. Toți. Nu mai urăsc Londonul. Și nici Jobava London și nici Tor System. Toată lumea să joacă ce... Aha, deci trebuia calbela de 2. Nebun B4 nu e chiar cea mai bună. Dar mă rog, detalii tehnice. Ăștia nebun de 6 e mai bună. Mai exact pentru egalare. Da, în fine. Cal C6. Am vrut să joc cal C6. Și cum e varianta? Cal C6 și dacă bate, cal e la D5 și tur C1, A5 și ai compensația, ai poziție fantastică ca în Indiana Nimzovici.
De exemplu, nebun... A, dar amenința 4. Ok, nebun B5. A4 oricum. Nebun ia. Și ca la 5. Wow, ca la 5, cal C4? Da. Ca la 5, damă de 1, cal C4. Mi se pare incredibil, mi se pare excelent. Fantastic. Atac aici, atac aici. Atac pe B2. Atac, efectiv, atac. La dama B3, dacă te întorci, calea la B2 logică și după aia bat pe A4, dama aia la B2, tura aia la A4, pică, pică tot, tot pică. Deci, da, cal C6 e o mutare excelentă. Și trebuie să joace H3, A5 sau nebune 2, dama E7, cal C6 frumos. Dama E7 necesar, D la C4 mai bună, corect. Nebunia la C4, dama E7, cale 4, cale 4 nebune, cale 4 ce amenință? Ok, dar nu pot să fac rocada, dacă faci rocada, nebunia beia și joci așa. G5, aha, ca împotriva, ca la Grunfeld, nebun G3 și ca la 5 mă duc să iau nebunul, am B4, i-am luat nebunul, pe aici stau bine, în centru stau bine, trebuie să joc un C6, intuitiv, pot să includ G4, că dacă bate cu nebunul damă de 7 și turna C8, iar dacă bate cu dama iau calul, deci includ G4, iar la cal H4, cal de 2 iau calitatea, ce frumos, ce drăguț și stai mult mai bine. Frumos, cal C6, mutare de studiat. Bun, mai sunt 5 pe live, nicio problemă, ne pregătim și noi să încheiem. Eu nu știu cât am înregistrat, 2 ore? Aproximativ. Băi, și că cu 2 ore e limita. Nebunia la C3 nu e cea mai bună. C5 mai e bună. C5, cal C6. Dama E7 mai e opțiune. Ok. Whatever. Nu suntem aici să învățăm șah. Suntem aici să jucăm șah. Cal C6 are un mic plus. Mă pune să iau cu dama. O să joc și cu Laurențiu. Ca să jucăm. Mă rog, am dat mai mult. E din Republica Moldova 1900. Da, Laurențiu 1900. Are el 1900? Chiar curios dacă are 1900. Bun, ce avem chef să jucăm astăzi? Hai să jucăm apărarea franceză. Noi analizam partida mai devreme, dar jucăm. Acceptăm orice provocare. La asta pur și simplu dăm de 5. După aia nebun de 6, cale 7. La asta pur și simplu dăm C5. După D4 jucăm C la D4, la C3. Am văzut la Magnus că joacă pur și simplu nebun de 7, joacă împotriva la pion la C3. La asta pur și simplu atacăm pionul. Îl înconjurăm întâi. E un fel de King's Indian Attack asta. Am impresia că nici Laurențiu nu este foarte experimentat cu căile tigrului. Tigrului, căile tigrului Neș Tigre Rei Blanc. C3 de 4, B3. Aș vrea să includ mutările astea. Ia hai să includem. Bun de 2 e foarte dubios, e wild. E extremely wild. Absolutely extremely wild. Asta, nu știu. Nici nu m-am gândit la G6 nebun G7. Nu m-am gândit. Și acum putem să dăm damă C7 mai târziu. Dar faptul că am inclus chestia asta cu B3, acum e mult mai greu să construiască centru C3 de 4. Și nebunul pe C3 putem de 4, gen, foarte periculos ce a jucat el din punct de vedere strategic și pozițional, că noi nu încercăm să păcălim lupul, că nu suntem vulpe. De fapt era cu ursul, îmi cer scuze. Era ursul păcălit de vulpe. Noi nu încercăm să păcălim ursul. Noi încercăm să jucăm șah, adică scoatem un cal, scot un cal, scot o damă. Nu știu dacă voia Raisa să jucăm. Mi-a dat cerere, i-am dat accept. Eu am acceptat provocările. Bun, îmi atacă centru. Ar trebui să-mi pese? Sunt chiar curios dacă ar trebui să-mi pese. Am un nebun 6 la final. Cal G6 pare că pur și simplu și D4 pot să joc. D4 e brutală. Efectiv, D4 e extrem de brutală.
Nu mai are aer, efectiv. Are un nebun F4, dar... Wow, cred că B4, D4 e brutal rău. Lol. Nu mai apucă nici cal C3. Bine, nebun F4, cal BD2. Why allow that? Hai. După pion. Hai după pion. Hai să ciugulim un pion. Ne-am schimbat poziția un pic. De mâncat, mâncăm bătaie. Acum să fac chiar 2 ore, pentru că am început live pe la 7:45, hai 7:47, 2 ore. Bine, ce mi-a luat până am făcut promovare și am făcut live-ul, cred că 6 minute, hai să zic 10, 7:55. Practic, la 9:55 să fac chiar 2 ore de făcut ceva. Cred. Dar ce repede trece timpul. Adică am jucat, asta cred că e a 4-a partidă și am jucat doar la rapid, 10 minute. Bine, și vorbesc mult. Bine, mi-a luat mai mult de fapt să completez formularul ăla și să vorbesc și cu ChatGPT. Mi-a luat mai mult. Cred că, de fapt, stream cu adevărat a început pe la 8 și 10, zic eu. Vorbesc mult, dar nu este rău pentru că nu zicem nimic ofensiv. Singura chestie ofensivă de pe live-ul ăsta este poziția noastră. Poziția noastră este extrem de ofensivă. Acum de 4 urlă, urlă în aer. Pur și simplu închidem poziția, putem să-i luăm și pionul direct. Dar acum îl sugrumăm. Și cum zice Peter Leco, massaging. Massage the position. Massage the position. Paketovic. Peter Leco, Mr. Paketovic, se zice. Putem să luăm pionul oricând vrem noi, din punct de vedere tactic, strategic și dinamic. Așadar, nu cred că are vreo cioacă. Dacă nu are cioace, pentru ce joci? Nu? Șahul se joacă fără cioace? Întrebare de baraj. Poți să joci șahul fără cioace? Fără șmecherii, fără artificii, poți să joci? Eu zic că nu. Mă așteptam la asta și am văzut-o. Că dacă bat, și dacă bat, are F4. Dar nu face nimic, efectiv, e inofensiv. Este vorba preferată a lui taică-meu. Este nevinovat. Dar măcar se eliberează, ce drept. Și vine pe E4 și logic că nu poți să trasezi nicio săgeată. Acum dacă i-aș da un tempo, juca F4 și ar fi stabil. Dar cum nu are un tempo, este instabil. Complet instabil. Mă gândeam dacă să includ H6, dar nu e necesar. Acum probabil că i-am permis câteva chestii care poate egalează într-o zi bună. Într-o zi bună a zilei. Dar aici, asta. Nu poate să împingă că am nebunul pe C8. Și de asta m-am dus specific pe C6. Și nu mă grăbesc să-i joc H6. O să pună un cal pe 4, atunci probabil că o să joc H6. Acum pur și simplu facem rocada și jucăm calm, liniștit. Ne bucurăm de pionul extra pe care îl avem. Și, cum am zis, facem masaj. Adică poziția o masăm, efectiv. Facem masaj în poziție. Și acum H6, nu? N-aș vrea să joc F6, așadar o să joc H6. H6 e mai bun decât F6. Are niște sacrificii interesante, dar nu cred că sunt suficiente. Și putem să le refuzăm oricum. Motivul pentru care nu s-a dus pe F3 e că aveam cale la F4 și acum începem să masăm poziția, nu? Poate să joace G4, presupun. Cal H4 e foarte interesant. Ce ar trebui să joc aici? Mă gândeam la 5-4. Pun asta... A, pot să joc F5. Ia uite-te, bă, pot să joc F5, incredibil. Wow. Și atunci chiar masăm poziția.
Wow, that's wild. Cal E3, Nebun H5, nu poate să-mi scoată calul. Pe cal H5, ar trebui să stau. F5 chiar e bună. Și dacă apuc să joc și E5, dar oricum am nebun de 7, nebun E8, cal C la E7, pot să joc A5, A4, am multe idei. Multe idei și multe ambiții, de fapt. Încă sunt 9 pe live. Cred că este un record, că astăzi nu sunt plictisitor. S-a zis că am fost plictisitor într-un live. Și eu mă întrebam, băi, dacă sunt plictisitor, de ce nu te uiți tu la alt live? Și în același timp, la- de asemenea la comentariile, da, asta n-ar trebui să piardă o piesă? Nebun de 7 și, da mă, ce, aba nu, că poate să scape pe aici. Dar așa este și foarte trist. Foarte trist. Nu este trist? Este tristă poziția lui. Tristă. N-aș vrea să am poziția lui. Asta e că pot să plec și din cal. Nu trebuie să joc damă C7. Pot să joc cal B4. Sau pot să joc cal C la E7. La nebun de 7 jucăm. Noi dăm, nu dăm oportunitatea să schimbe. Neinvitat. Și după aia asta. Și să-i atacăm căluțul. Și nu știu ce face cu el. Trebuie să se ducă aici. Putem să și luăm sau să-l gonim. Dar dacă îl gonim, se duce aici și o să fie foarte trist. Foarte, foarte, foarte trist căluțul. De asta, când l-am atacat, trebuia să fugă aici. Sau aici. Da. Eu zic că am trasat săgețile perfect. Și aș putea să fac și culori dacă aș atinge tastele. Dar cum folosesc o singură mână, trebuie să ai multă energie să folosești și mâna, să folosești și vocea. Da, și se duce de bunăvoie, dar este același efect, e același rezultat. Same energy, bro. Same energy, man. This. Dacă nu pleacă din cale, iau și câștig un pion. Și dacă... Asta e excelentă. Nici nu măcar nu trebuie să joc așa. Chiar că m-a învățat bine Peter Leco. Massage. Dar are un A4, A6, A5, damă de 8. Nu, cam damă F6. What am I smoking? What am I smoking, man? Smoke Hans Niemann Moke. I'm smoking the Moke. E5 e excelent, e fantastic ar trebui. Vezi? Când zici că te duci pe un plan, te duci pe alt plan acum. E ca la jiu-jitsu și ca la MMA. Chiar am făcut antrenament mai devreme, am fost la sală, dar cred că acum dacă încep să povestesc de antrenamentul de la sală, imediat ies de pe live oamenii. Cred că și eu ies de pe live. Glumesc. Am o poziție fantastică. Nici n-am plănuit. Să ai o poziție fantastică și să nu plănuiești. Ce e cu mine astăzi? De ce joc atât de bine? Eu știam că intru pe live și pierd. Eu credeam că trebuie să intru. A, da, și am și un pion în plus. Cine ar fi crezut? Am un pion în plus? A, dacă l-am câștigat îl pe 5 mai devreme. Nici măcar nu țineam cont. Jucam așa la liber. Calul lui e foarte trist. Da, și pot să spun asta pe tablă. Dacă bate, dama H5. A, dar mai bine bat cu dama. Sau nu bat și nu mai are nevoie să. Poți să bați și pe F4, cale la F4, bate, G5, plimbărica. Cale la F4 e foarte interesant. Și mai ales cale 5 după aia. E ok, stai liniștit, Laurențiu. Nu e nicio problemă. Ești categoria întâi, să fii liniștit. Foarte bine că ești categoria întâi. Și eu tot categoria întâi am. Cea din tâi. Dar după dacă bate cu tura, nu sacrificiu interesant. Ah, cale 5. Telefonul tot îmi zice să iau o pauză. Telefonul tot îmi zice să mă duc la culcare. Dar n-am vrea să-l ascultăm pe telefon. Pe domnul telefon.
Cum să o luăm aici? Am impresia că mergem pur și simplu cu pionii peste el. Era foarte interesant dacă bătea cu tura și la final bătea cu calul. Acum, în schimb, e foarte neplăcut pentru el. Zic că n-am arătat nicio mutare. Poate ar fi trebuit să includ așa, dar pot să includ acum așa. Până la urmă n-am nevoie să mă dau mare prea mult. Nu trebuie să mă dau mare prea mult. Pur și simplu să jucăm natural. Cred că A6 mai devreme era mult mai exactă. Era ultra exactă. A6 mai devreme. Dar aici e ok de asemenea. Și o să ne bucurăm de pion în plus. Și de superioritate numerică pe tablă. Și eu am categoria întâia. Dar tigru, aici, nej, tigru, rei blanc, care se traduce de zăpadă, tigru, cu dungi albe. Așa se traduce. Nej, tigru, rei blanc. De zăpadă, tigru, cu pete albe. Blanc înseamnă alb. Deci tigru meu de aici, el nu știu ce categorie are. Ia, hai să vedem imaginea. Open image in new tab. Dar e prea mică imaginea, nu putem să o facem mai mare. Uite. Ăsta este caracterul meu, este avatarul meu și să-mi ziceți dacă vă place avatarul. Ăsta este tigru care joacă. Cine joacă aici este de fapt tigru, nu sunt eu. Este Nej Tigru Rei Blanc, este un tigru siberian de fapt. Este avatarul meu, practic. Top fans. Avem și top fans? Wow, asta e o mutare bună. Ok, interesant. Și poate schimbăm nebunul, nu? Și rămânem cu cal. Ok. Jucăm fără stres. Liniștiți jucăm. Asta e o mutare excelentă. Mi se pare foarte trist căluțul lui. Extrem de trist. Și avem și pion în plus, dacă nu v-am zis. Nu știu dacă v-am zis. Sigur că poate să joace asta. Asta. Trebuie să avem grijă să nu pierdem. Asta e foarte important. Se poate pierde. Și o asemenea poziție se poate pierde. Am dat de gard o grămadă de poziție. Și nu este nicio problemă dacă suntem de categoria întâi. Și dacă jucăm mai rău. Câte partide n-am... A, da, asta bat. Și îmi lasă nebunul? Wow, that's wild, man. Îmi lasă nebunul meu? Asta. Plus că apuc și turna aia 8. Cred că asta a fost o greșeală enormă. Se deschide rău la rege. Și până ajunge calul în joc al lui, oricum aveam o poziție destul de critică. Dar după asta, turn F1, da mă, pe 4, pat, da mă, pe 4 neclar. Turne 3, aia, da, este o poziție critică pe care o are. Hai să vedem cum materializăm. Putem să materializăm cumva avantajul ăsta? Nu se știe. Ce-am 7. Nu tare liniștită. Ok, la asta pur și simplu dominăm, nu? Cred. Pot să punem piesele la schimb, dar finalul e mai bun dacă schimbă piesele. Dacă schimbă piesele, sunt fericit să schimb. Finalul e mult mai bun. Nici nu are câmpul de intrare. Oh, wow. Ah, ba da, are.
Ok. Hai să nu fim nesăbuiți. Foarte important la șah să nu fii nesăbuit. După aia jucăm un final tehnic. O să vă învăț finalurile tehnice, dacă n-ați auzit de ele. Dacă schimbă tot, suntem fericiți, avem pion în plus. Și avem și nebun bun. Jucăm precum Magnus. Da, precum Magnus, chiar precum Magnus. Venim cu regele. Da. Aici arăta mutarea asta, pe care am văzut-o din fericire. O mutare lungă, lungă, foarte neplăcută. Și după aia luăm. Ce să faci? Criza timpului. Dar mie îmi place că măcar... A, dar aici... Asta... Ok, calbe 1. Bun, ce 2. Poate aici. Ia un pian. Calbe 3. Am jucat calbe 3. Ok. Ok, G5. Da, am văzut. H5. Nici n-am nevoie să joc H5 de fapt. A5. Da, am văzut, s-a văzut clar. Nu trebuia să joc asta. Trebuie să joc A4. Aha. Rege de 5. Am văzut-o. G4. Ne facem cât mai mulți pioni liberi. Nici o șansă. Trebuie să avem grijă doar să dăm mat în timpul tir. Ok, și acum nebun C2, B3, GG. Chiar putem să jucăm și A3. E bun. E mai bună. Este recomandată, de fapt. Sigur că vorbesc și încearcă să câștige la timp, dar nu cred că o să picăm în capcană să pierdem la timp astăzi. Avem. Oh, nu prea mai am timp. Am 3 secunde. Aveam 3 secunde, lor. Da, orice aș juca. Bine, m-am complicat un pic. Puteam să-l las. Bine, după șah aici, depinde unde se duce. Dacă se duce aici, poți să-l tai. De fapt, e mat. Asta plăneam să joc. Și dacă se duce aici, poți să-l tai. După aia cred că-l tai. Ca să nu mă mai complic să zic că dau șah. Deși n-are pe unde să ducă. Dacă se duce aici, e într-o cutie, efectiv. Nici nu trebuie să-l tai. Pot să mă duc pur și simplu cu pionul la transformare. Și să câștig, efectiv. Și dacă pierd vreun tempo, gen, astea sunt primos și nu sunt în pericol să pierd la timp. Dar oricum, o partidă excelentă. Foarte bine a jucat. Mersi de partidă, mulțumesc și eu de partidă, Laurențiu. Mamă, 11 pe live acum. Wow, avem un record nou. 11 pe live. Nu știu, cred că dacă am mai întâlnit atâția pe live vreodată. Cine sunteți? Din ce oraș sunteți cu toții? Repede, scrieți orașul din care sunteți. Înainte să încheiem live-ul. Hai să vedem aici cât am jucat bine și cât am greșit. Hai să vedem cât am jucat bine și cât am greșit. Repede, scrieți orașul din care sunteți. Repede, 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 repede. Toată lumea. Sau comuna, sau satul. Măcar județul. Deja e greșit după calce 6. Ok, am jucat bine. F6, wild move. Wow, F6 e interesantă. Bate, bat. Așa. Și acum C3 de 4, nu? Nu trebuie să faci jos de spațiu un pic. E5 de 4. Mamă, ești pierdut după E4. Da, într-adevăr. Și atunci, cum joci? Cal C3, nebun de 6, G3, rocada, nebun G2, E5, rocada, H6, ca H4, etc. Bun.
București, Chișinău. A fost o plăcere. Da, a fost o plăcere, domnul Laurențiu Lupu, să trăiți. București, Chișinău. Eu sunt din Cluj-Napoca. Bun, dăm B6. Your post has 4 likes, nu știu ce, nu ne pasă. Așa, hai să vedem analiza. Mai vrem oameni să scrie pe chat. De unde sunteți? Ce oraș, ce județ? Județul România. Da, D4 e brutală. D4 e brutală, e prima de engine aici. Nici nu ne grăbim să luăm pion, observați. Plus 1,3. Acum voia să ia pionul. E haplea. Este haplea. Da, pentru că engine-ul zice că dacă joci aici turne 1 era un pic mai bună. Dar în fine, nu contează. Așa. Cal la E5, ok, așa se bate. Pe F4 ne întoarcem pe C6, corect. Cal de 2. F6 voia. Ha. Da, m-am gândit să pun pionul pe F6 mai târziu, dar sincer nu prea mi-a plăcut. Calce la E7, m-am gândit și la aia. H6, F6 și H6 sunt cam egale, ca evaluare. Și F5 mă mir că nu dă F... A, ba da, o dă A5-a. Calce la E7. Dar după calce la E7, adică mă gândeam că joacă G4. A, acum F5, intră cu toată forța. Și dacă joacă... Adică îmi imaginez scenarii în care poate să mă păcălească în asemenea poziție. E5, mă rog, poate după E5 nu poate să mă mai păcălească. A, după ce deschid nebunul, da, se deschid toate, să ne aducem aminte că negru are un pion în plus, așa trebuia jucat. Cluj, Firearm, Firearm Cluj, foarte bine, avem trei voluntari care au scris orașele. Bravo. E5, bun, sau județele, nu se știe. Nu se știe dacă au scris chiar județele sau orașele. Dar F5 e bună, oricum. Nebun de 7 s-a dus înapoi. E5 e bună. Nu cred că am scăpat stabilitatea. Bine, G5 e un pic cam te arunci. Într-adevăr, A6 e mai... Și dacă acum cal de 6 nici nu mai are, că dama C7 câștigă pe loc. Faci o legătură și câștigi pe loc. Și după cal A3 e mai liniar să joci așa și poate cale 5 decât să joci G5. Adică vii și mai repede cu piesele. Damă F6, damă F6, damă D6. Poate joc G6 de fapt. De exemplu, cal C2, G6, ia uite, pui nebunul rău. Mi se blocase mouse-ul. Nebune 2 și acum poate dai G5. Dar ideea este să scoți nebun de acolo ca să poți să joci turn AE8. Și odată ce ai pus tura asta foarte bine, nebunul vine aici, dar înainte să vină nebunul acolo, damă F6, nebun C6, poziția cântă. Cântă poziția. Se joacă singură. G5, tura F2, A6, tot ai plus 2, ai plus 3. Așa, nebun F3 nu prea mi-a plăcut. Nebun C6 e o decizie foarte pragmatică. Puteam să joc turna E8, m-am gândit după aia am văzut turna E8, nebun de 5, rege G7 aș fi jucat, care e bună, să zicem cal C2, poate să joace și pot să încerc cal G4, dar când își pune calul pe C2 nu mai are atâta efect, pentru că nu mai merge cale 3, dar presupun că damă C7, atac aici, G3, F4 și calul e apărat de nebun, nu poate să ți le ia cu dama, deschis poziția. Dacă îți gonește calul, imaginezi și sacrificii. F la G3 sau F3 de fapt e mai bun. Sugerează engine-ul F3, e a treia. Să dai calul cu ideea de a intra cu dama și de a-l face mat și ai bloca nebunul și da. Dacă bate cu tura ca să apere aici, cale 3. Wow, ce linie. Bați, tură ia, bate aici, bate aici. Dar nu e clară în continuare. Bat cu tura mai bine. Nebun G2, nu? Rege la F8. Da, da, e foarte crazy linia pentru mine, sincer. De asta am jucat nebun C6 ca să schimb piesa activă. Wow, engine nu vrea nebunia la F3. Îi place calul, nu? Îi place calul în pozițiile astea. Interesant. Da, și mie îmi place calul acolo, dar mă gândeam pe nebunia la F3, dama E5. Turna E8 și n-are niciun șah. E aproape prins dama, damă G3. Nebune 2. What? Ca să joc F4 și G4 și după aia nebunia la D3. Am înțeles acum. Mi-era frică de asta. Dar dacă merge F4, merge orice. Merge și tura E3, de fapt. Și aici e mort, efectiv. După tura E3, asta, bat. Mamă, tura E3. Mamă, nebune 2 e frumoasă, rău.
Efectiv. Și nici nu poate să fugă pe aici. Tot tură E3. Cât dama apără. Toate câmpurile astea sunt luate. Și de nebun, trebuie să joace G3. Mamă, ce poziție are negru, incredibil. Frumos. Dar și cum am jucat eu a fost bine. Și oricum trebuia să nu greșească în deschidere. În fine, damă C7. Practic, când mi-a dat pionul și când a jucat pion la D3. Pion la D3 e prima greșeală. După aia sunt mai multe greșeli. Aici am schimbat niște piese. Mi-a scăzut din avantaj și am tras de partidă. Dar finalul e clar mai bun. Și asta e o greșeală mare. B4 e o gafă mare. După nebuna 4 se pierde încă un pion. Și nebunul intră cu efect decisiv. Se mai pierde încă un pion. Fiind cu regele plus 7. Deja. Am preferat să joc mai liniștit, mai calm, deși aveam criză de timp pe swap. Putea să mi se întâmple un necaz la timp. Aici am plus 12. Da, se putea întâmpla un necaz la timp, dar da, suntem și noi jucători. Da, în fine. Bun, bună partida. Nici nu m-am stresat. Cred că asta e o tehnică destul de bună, să nu te stresezi. Cred că așa joacă Magnus Carlsen. Și chiar o să mă uit la stream. Poate dormim și noi mai devreme astăzi. Analize și lecții din deschide. Bun, gata. Cam atâta. V-am arătat și tigru, v-am arătat imaginea cu tigru. De asta am jucat așa de bine. Că mi-am însușit un tigru. Un tigru e periculos, mai. Nu toată lumea se pune cu un tigru, mai ales un tigru siberian. Nești, tigru, rei blanc. Și mi-am pus steagul Japoniei. De ce? Pentru că îmi place Japonia. Și contul meu secundar, contul unde mai fac glume, mai. Sper să-mi accepte stream-ul. Sper să-mi accepte aici, că o să fac stream pe contul principal data viitoare. Sper. Și după aia poate aplic să fiu streamer și pe contul secundar. Și pe contul secundar o să facem stream. Cu Tigru. Îl punem pe Tigru în față. Dar nu cred că merge stream să pui același formular, același cont de YouTube, același canal. Nu contează, poate pe contul secundar o să facem stream de pe Twitch sau pe Kick. Cine știe? Nești Tigru Rei Blanc. Bun. Voiam să mai vedem, aia era tematica de azi cu partidele lui Carlsen. Hai să vedem repede două, trei partide ale lui Carlsen, că ne-am plictisit. Chiar dacă am câștigat și chiar dacă am jucat plăcut și a fost frumos și rămâne pe YouTube toate explicațiile, plictisitor. Nu-mi place mereu să câștig. Mie mai îmi place și să pierd. Nu știu, nu mă cunoașteți. Cine e nou acum pe live sau cine nu m-a mai văzut, cine n-a mai văzut canalul, probabil că aveți impresia că eu sunt la Blitz ne uitam. Că eu sunt destul de îngânfat, mai ales arogant, mai ales pe live acum că am câștigat partide. Dar ar trebui să intrați pe canalul meu de YouTube și să vedeți seria de partide pierdute. Seria de partide pierdute e seria în care am pierdut partide. Și o să vedeți repede că eu am pierdut multe partide. Și ține o anumită doză de curaj și disciplină și tărie să postezi 70 de. Am postat 70 de episoade în seria de partide pierdute. Vă dați seama, 70 de partide în care eu am pierdut și le analizez la mine pe canal. Deci asta înseamnă că nu sunt atât de îngânfat cum par și arogant. Decât atunci când câștig. Bun, deci ce avem aici? Magnus a jucat cu Sindarov în runda a patra, că aici ne-am oprit. Și aici o remiză. Hai să vedem, e o italiană. O Gioco Piano. Gioco Piano. Gioco Piano am aflat că înseamnă joc quiet play. Quiet play înseamnă în italiană. Gioco Piano, adică joc liniștit. Eu credeam că înseamnă pian. Joc de pian. Eu credeam că Gioco Piano în italiană înseamnă joc de pian și am aflat că înseamnă quiet play într-o carte de lui Kasparov. Ok. Nebun C4 învârtit. S-au învârtit un pic și după aia Magnus a refuzat remiza. Dacă juca nebun C4, Sindarov juca cal C6 și probabil făceau remiză mai devreme. El la nebunul a lăsat să ia nebunul. A acceptat pionul din E5, dar nebunia la H3 ar trebui să recupereze pionul. Cal C4 i-a plăcut lui Magnus să se ducă cu cai în mijloc și îl invită să schimbe damele, după care vrea să ia nebunul. Deci ar trebui să mute nebunul negru, sau aici ar trebui să mute nebunul. Și în continuare are presiune pe pionul nostru, presiune foarte enervantă. Eu aș judeca poziția asta drept, dacă nu egală, mai bună pentru negru. Ne obligă într-un fel să batem. Am impresia că albul stă rău, negru stă mai bine. Nu, e 0-0. Vedeți? Cu o linie singură, unde trebuie să bați.
Pentru că noi nu putem să jucăm F3. Are presiune pe pion, are presiune pe ăsta, are presiune aici, are presiune aici, are multă presiune. Hai să vedem ce a jucat. Calea la B6, singura linie care egalează și tură la D4. A găsit-o, băi. Pentru că negru amenință, dacă joci F3 ești pierdut. Nebune B3, atac dublu. Ești complet pierdut. Și așadar trebuie să-ți aperi pionul din E4 cu tura pe D4 și e o poziție cam instabilă. E o poziție foarte instabilă, de fapt. Pentru că odată ce pleacă nebunul, tura asta se deschide. Deci, oricum, n-a jucat cel mai exact nebun B3, oricum a jucat. Pentru că voia să câștige timp, are un minut în plus. Avea un minut în plus Sindarov. Wow, ok. Nebun F4, calea la E4, tura la E4 și F6, ok. Tuna E1. Da, cam eliminat presiunea și aici egalează. Bine, are nebun C4, e foarte enervantă. Și bate aici. Dar nebun D4 și bate aici. Da, tura E7, mai ambițios. Putea să joace la câștig Magnus. Aici ce trebuie să joci? Șah, rege. Turn de 1 era. Bine, dar și tură la E8, la D8, la E8, scuze. Și dacă schimbi, nu e chiar atât de rău. Că tot. Și cum de n-a câștigat? E bun Sindarov, mai că nu degeaba a câștigat Cupa Mondială în 2025. Ce repede. Și ciudat e să zici anul trecut. De-abia au trecut 7 zile din 2026. Și ciudat e să zic 2026 e 9 ani. Și anul trecut a fost 2025. Foarte ciudat. Și acum are mai mult timp pe ceas, are pion în plus Magnus, dar n-a reușit să câștige poziția asta. Din păcate. Sau din fericire pentru fanii lui Sindarov. Am prins pionul corect. Aici mai avea o șansă cu tura H8. Tura H8 e bună, de fapt. Pentru că e foarte tricky. Ameninț tura H5, ameninț F3, aș vrea să vin cu regele. Am multe amenințări. Îmi plac amenințările. Se mai uită 5 pe live, ok? Hai mai. Nu, n-a jucat unul. H8, nebune 3. Nebune 3. Și greșeală pentru că amenința G4. Și principalul merită la tură H8 e că nu mai poți să joci G4 pentru că am tură ea la H4. Și odată ce negru joacă G4, stă așa și dacă vine și cu pionii, simplifică totul, gen G3, si bate, tură G6, bate pe G2 și e remiză. Ceea ce s-a întâmplat și în partidă, de fapt, 0-0. S-a schimbat toți pionii și, da, odată ce se schimb pionii de remiză 0-0 și așa au făcut remiză. Așa au făcut remiză, se pare. Tot am mai încercat Magnus. Asta îmi place, atitudinea lui Magnus. Tot am mai încercat. 0-0, 0-0, hopa, a sărit un pic. A sărit un pic engine-ul, bara nu cu mult. Eh, n-ai ce să pluseze aici. A schimbat turele și gata, remiză. 81 de mutări. Și am zis că noi o să salvăm la Magnus aici. Și voiam să ne uităm și la partida lui Eric Gaisi, dar nu avem timp astăzi. Așa, da, pentru că deja am terminat stream-ul. Am văzut partida cu Bortnik, dar trebuie să mergem și până la baie. Hai să mergem repede până la baie, pentru că mai am partide de prezentat și vreau să fac mesajul de final. Vă las un pic, așteptați un pic, câteva minute până mă duc eu la baie. Vă rog, mulțumesc.
Gata, ne-am întors. Așa. Suntem mai liniștiți, mai calmi acum. Mă bucur. Hai să vedem partida asta. Și ce m-am gândit? M-am gândit, ieri nu puteam să mai ia somnul și făceam un studiu un pic pentru canalele de YouTube din România. Și am observat că foarte multă lume nu mai postează. Și mi-am dat seama că eu dacă postez des și postez și calitativ, dacă îmi fac un thumbnail bun, niște poze bune, un pic editat ca lumea și descrierea, nu trebuie editat mult, nu trebuie cosmetizat mult. Doar așa, cât să fie calitativ. Și trebuie să ai grijă, trebuie să zici chestii bune, să prezinți materiale de educație și dacă faci asta consistent, de-a lungul timpului se face ca un efect de bulgăre de zăpadă. Dacă eu postez 8 bucăți de conținut pe zi, în 365 de zile, adică într-un an, 8 ori 365 vine undeva la 2900 aproximativ. Și dacă faci 2900 pe an, după aia, în 5 ani, ești de neegalat cu 15.000 de videoclipuri aproximativ, că faci și videouri lungi și în fiecare zi, două videouri lungi, patru YouTube Shorts, două postări tip vlog și un live stream odată la 3-4 zile, o să fii de neegalat. Adică oamenii postează, asta e problema oamenilor, că nu se dedică suficient. Și nu doar la YouTube, în general, în domenii și în viață. Dar în fine, cine sunt eu să critic, cine sunt eu să judec? Fiecare face ce vrea, dar dacă vrei să câștigi, așa trebuie să câștigi. Dacă eu vreau să câștig la YouTube, de exemplu, mi-am dat seama că competiția nu e atât de mare. Dacă oamenii nu postează nici măcar zilnic, sunt unii care postează zilnic, dar nu postează toate tipurile, toate formele de conținut. Nu postează, în fine. Hai să vedem ce s-a întâmplat aici. Observați că îmi cer scuze pentru sunetul acesta și mai ales dacă aveți căști sau dacă vă uitați pe telefon, dar e laptopul meu care a ieșit încărcătorul și a făcut sunetul ăsta. În fine, observați că Bornic a jucat A3 la prima mutare. Efectiv. Vreau să facă mișto de el. Și Magnus stă bine aici. Mai puțin după A5. Trebuia să joci C5. Și de ce stă bine nebunul ăsta? Pentru că dacă vreodată joci B4, nebunul se deschide. Și atunci nu poți să joci idei de genul ăla. Iar C5 luptă pentru centru. Probabil că ar trebui să joace de la D3, D5, calbe la D2, A5 acum, ca să nu dea B4 niciodată. Dar dacă joc cal C6 și nu-ți dau niciodată A5. E4, E5, nu? E5 e bună, e a doua, sau D-a. Mi-ar plăcea cu albul să bag cu calul, sincer. Cale la E4, cale la E4, dea la E4, dar îi place foarte mult poziția negrului, pentru că ai un tempo în plus. Și tempo în plus întotdeauna e bun. Dar cum a făcut remiză Bortnic? Și observați ce elo mare are Bortnic, 2748, el face streamuri, multe streamuri. Dacă vreți să vedeți neapărat un streamer ca lumea, Grandmaster, are substeagul Ucrainei, dar stă în America. Deci nu vă ramoliți, nu vă... Era un prieten foarte bun de-al lui Dania. Nu-i purtați mare compasiune că e ucrainean și că războiul, că nu știu ce. Domnule, el stă în America. Stă în Miami sau în Florida. Nu știu de unde stă. Sau poate stă în North Carolina. Nu mai știu care era. North Carolina era cu Charlotte, da, acolo era Dania. Dar nu știu dacă acolo stătea, dacă stă acolo Bornic. Știu că are o academie în Florida. Sau în Florida, Miami, Bortnic, gen Bortnic Chess School sau ceva de genul. Dar era un prieten foarte bun al lui Dania, Bortnic, și e de amintit. Și totuși a jucat bine Magnus. Practic pionul ăsta oprește doi pioni de aici, aproape 3, aproape 4. Nu doar de la pion, dar dama oprește o parte, nebunul oprește o parte, calul oprește cei doi pioni. Practic, cele trei piese opresc pionii ăștia doi, momentan, și pionul ăsta oprește pionii ăștia doi. Deci, e o combinație foarte letală, de asta are avantaj jumătate de pion, chiar, adică 0,5 și plus că, bine, și că am pierdut din avantaj de dezvoltare, negru. Poate să joace B6, nebun B7, cum să dezvolți piesele. Tura a 6, wow. Wild, la Blitz.
Oricum, a pus un cal pe D4 foarte bine și dă C5, nu? A dat E5. Cal F5 recomandă engine și e foarte natural cal F5, pur și simplu să-l stânjenești, efectiv. Îl stânjenești rău. Tuna de 1 și E5 după aia, cale 4, B6, chestii. Ala lăsat să bată. Dar asta E5 nu e atât de bună. Da. Că ți-ai închis nebunul. Cal F5 voia și dacă plecai nebun F4, e tura A5 și după aia dau E5. Și dacă nu pleci, cred că nu, pot să-ți și iau, cred că nu e rău dacă ți iau. Dar engine-ul, ia să vedem cât îi scade. Nu îi scade așa de mult. Deci că altfel 5 calia era excelentă. Da. În fine. Mai ratează și Magnus câteva idei. E5, ok, nu i-a păsat. A zis că pionul pe D4 e foarte puternic. Trebuia să ducă cu calul pe D5, ha. Și a obținea avantaj plus, obținea Botnic. La C6 pot să joc cal F4. E foarte interesant. Foarte, foarte... Magnus a zis că eu cu doi pioni îți țin toți pionii ăștia, te sugrum. E un fel de stilul lui Petrosian, Tigran Petrosian și stilul lui Botvinnik. Dar cum a făcut remiza aici? Aici trebuia să joace damă B5, îi place mai mult, sau B6 să scoți nebunul, îi place mai mult enginului. Ok, tura B6, de înțeles, pui presiune pe pion, turna B1, aperi pionul, turn B5, în continuare are avantaj negru, are perechea de nebuni, dar se joacă pe ceas, are 20, 42 de secunde, are 20 ceva, 24 de secunde în plus. Aici s-a gândit mult dacă se ducă înapoi, a oferit o remiză, Bortnic a repetat, G5 trebuia să joace, dar are 3 continuări, tura F5 putea, dar admitea că a greșit într-un fel, tura F5, dar mai 4, tura E5, dar F3, tura C5 nu e clar, trebuie să joci F5. Deci e clar că astea sunt continuările, ori G5, ori F5, tura F5 doar repetă poziția și mai ai și nebun E6. De ce n-a jucat nebun E6 direct? Mă rog, nu suntem critici pentru că și C6 ține, ba nu, e 0-0, suntem critici. Nebun E6 era bună de dezvoltare logică, dacă nu vrei să împingi pionii de pe... Dar, în fine, presupun că e presiunea timpului. Mai are 8 secunde Bornic. Ah, Magnus. A jucat până la urmă nebune 6. În continuare are poziție bună. G5 a dat până la urmă. Are un mic plus, e 0-0. În fine. Dama H1 nu stă foarte bine dama asta aici, dar nu e o închizi. Dacă aveam un pion aici, imaginați-vă, de exemplu, dacă el joacă asta, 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 asta. Acum ai o poziție teribilă. Dacă reușești să prinzi gripul ăsta, observați că se face plus 5. Foarte interesant. Deci, doar puterea imaginației. Forța gândirii pozitive, dar e clar că nu o să ne lasă cu pionii, dar e aproape plus 1. Dar nu cu F4. Trebuia să împingă pionul la G4 și să restrângă nebunul. Îi lua două câmpuri, restrângea nebunul. Și restrângea și dama. Odată ce restrângi nebunul, restrângi și dama. Practic gândiți-vă că i-am luat câmpul ăsta, câmpul ăsta, câmpul ăsta, n-are unde să se ducă deloc. Aici nu are unde să se ducă. Dacă încerci să spargi, poți să încerci să spargi F3, nu o să-mi pese, efectiv. Bați, D3, wow, ok. Și tura la B2, dar nu merge pentru că asta, damă de 4, tura F2, tura E5, am sacrificat un pion și în continuare nebunul e mort și dacă nebunul e mort, e moartă și dama. Și dacă nu joci gen F3 și joci, nu mă lași să-ți iau calul, da? Cal de 2, F4 și dacă joci Gheia, pur și simplu, wow, îți prind dama. Nici dama e la F4, mamă, ți-am prins dama și după aia trebuie să dai nebunul. Foarte interesant, foarte tare. În fine, tura E2, F4, împingerea greșită, după care îi dă avantaj, pentru că pur și simplu îi eliberează nebunul. A ieșit din cușcă șarpele. A ieșit crocodilul din cușcă. Da? Avea un mic plus bornic aici. Ai un mic plus. Nebun bun. Nebun foarte activ. Sacrifică doi pioni pentru baricadă, pentru blocadă. Și aici e remiză 0-0-0. A schimbat turele. Da, a fost cumpătat Magnus, să zic așa. 59 de mutări, aproape 60 și remise. Bun, și ne pregătim și noi să închidem live-ul chiar 10 jumate, perfect. Și aproape 3 ore a fost live-ul. Pic mai lung decât cel de data trecută.
Și știți că am glumit, când am zis că o să fac mai scurt, chiar glumeam de fapt. Și na, ce pot să zic? Hai să vedem dacă putem să mai punem așa, putem să vedem starea. Durata media vizionării 18 minute. Wow, crește. Ca data trecută erau vreo 15 minute și streamul de dinainte 6 minute. Adică oamenii intrau și ieșeau, media vizionării. Și mi se pare foarte interesant. Atenționare, rata de bits curent a streamului 2648,7 kilobytes sau kilobits? Kilo, kilobytes sau kilobits? Cred că nu contează. Rata de bits, kilobytes este mai mică decât valoarea recomandată. Îți recomandăm, which is man. De la ce o fi așa rata de bits? Starea streamului bună. Excelentă, nu există probleme, bună, probleme minore, slabă, probleme grave care nu necesită atenție. Gata, era la început. Starea streamului nu era bună. Gata, acum suntem bine. 6 pe live. Ok. Băi, e bine. Eu zic că e un live reușit și mai facem. Categorie jocuri video, titlul șah, educație și distracție. Pusesem o poză random pe care o aveam pe laptop, gen la thumbnail. Gen poza e asta. E făcută de ChatGPT, efectiv. Îi făceam eu un logo. Ia, am mai câștigat subscriberi? Cred că am mai... Nu. 251. Dar e bine, oricum e bine. Mai avem de editat, mai avem de făcut. Postarea ta are 4 aprecieri și 2 comentarii, adaugă inima. Da, am dat deja inima, am dat și răspuns. 22 de așa, am video. Da, observați că eu postez zilnic, gen videouri lungi, videoclipuri, shorts și facem și postări tip blog. Și asta facem zilnic și facem un live stream odată la 3 zile sau 4 zile, cam așa. Și gen, da, dacă faci, consistența își spune cuvântul. 172 de videoclipuri, în curând o să am 200 de videoclipuri făcute, uploadate, în curând după 200 de videoclipuri o să am 250, 300 de videoclipuri și o să vedeți cum crește canalul. 300 de abonați, o să fie după aia 400, după aia o să fie 500, după aia 700, 1000 și o să crească canalul. Important e să nu te oprești. Dar am vorbit cu ChatGPT-ul și mi-a zis, de exemplu, în ăsta, parcă în chatul ăsta am vorbit, nu mai știu. Când am făcut eu, nu, că aici am făcut top 50 de... Important e să reziști. Unde era? Să reziști un primul an, al doilea an. Da. Hai să vă mai arăt niște chestii interesante. De exemplu, la notițe. Aveam eu, parcă la zi productivă și succes, sau gânduri nocturne și recompense. Asta îmi place să vorbesc. Aici e notițe și jurnal de foc. Da, foarte multe chestii am aici. Multe informații. Ce arăt aici pe live? Bine, astea sunt informații normale. Unde voiam? Aici. Nu asta. Să știți că ChatGPT-ul e extrem de bun. Voiam să vă arăt legat de YouTube. Unde am vorbit cu ChatGPT-ul de YouTube? Da, mă rog, trebuie să-mi revizuiesc notițele și jurnalul. În fine. Cam atâta. O să vedem ce mai facem. Sper să fim acceptați drept streamer. Ce spun cu un streamer? Suntem deja coach. Nu știu ce mesaje. Toată lumea îmi dă mesaje. Dar și trebuie să mai postăm. Trebuie să mai postăm și pe chess.com. Că n-am mai intrat pe contul principal. Trebuie să mai intrăm pe chess.com nu la Hard Chess Tactic. La Coaching, Learning and Studying Chess. Trebuie să mai punem comentarii aici. Așa lumea începe să iasă ușor, ușor, ne bucurăm. Vă mulțumesc și apreciez că v-ați uitat. Și poate la un moment dat devenim chiar streamer. Poate la un moment dat să schimb și poza de profil, că nu sunt atât de serios ca șahist încă. Bine, o să-mi iau titlul la un moment dat. Să mai joc turnee. Am un plan 3 turnee de jucat
și după ce fac elo, se găsesc niște bani să plătesc titlul la FIDE. Și poate, mie îmi place cât de cât cum arată canalul ce am făcut. Asta e o poză de o aveam de 4 ani, cred, de 3 ani, de 4 ani. Aveam poza asta, cred că cel puțin în 2022, de când am lansat canalul. Nu mai știu, în 2022 sau în 2022. Cred că în 2023 am postat primul videoclip, primul vlog și sunt șterse videoclipurile de atunci. În 2023 am lansat, după aia am postat cu scurt și am câștigat ceva experiență, dar făceam și videoclipuri YouTube Shorts și după aia am luat o pauză de 2 ani și am revenit în 2025 iarăși să postez. Mamă. Și eu îi criticam pe alții că nu postează. Mamă. Și eu am luat o pauză de 2 ani. Da, mă, dar eu aveam 50 de abonați, efectiv. Sau 40 de abonați. Și după aia m-am reapucat în 2025. Uh, în martie, cam așa, martie sau în mai, și după aia vara am început să postez zilnic aproape, nu chiar zilnic, dar des, vara cât timp am fost în America, și după aia ulterior, când am revenit din America, am revenit în România, din octombrie, cam așa, în octombrie 2025, deci acum câteva luni am început să postez zilnic, efectiv. Și de asta am ajuns la 172 de videoclipuri. Și dacă intrăm, de exemplu, la videoclipuri aici, că doar videoclipuri făceam, ne uităm la cele mai vechi, uitați că cele mai vechi sunt acum un an, am postat și după aia, când am postat acum un an, am avut o pauză de 4 luni. Efectiv, eu am crezut că trebuie să postez rar. Dar nu e adevărat, trebuie să postez des. Gen, platforma îi recompensează pe cei care postează des. Deci faci greșeli la șah. În continuare, cel mai popular videoclip cu 379 de vizionări. Nu sunt multe și nu am 1000 de vizionări. Dacă vreți multe vizionări, vă arăt la YouTube Shorts. La YouTube Shorts am 2000. Am un clip de YouTube Shorts unde am 2000 de vizionări. Și nu vizionările contează atât de mult pe cât contează calitatea și consistența. Și postam cam câteva clipuri pe lună, aproximativ. Observați că, de exemplu, în luna, acum 8 luni, postam, acum 8 luni, acum 8 luni, hop, acum 7 luni. Vedeți? Câteva clipuri pe lună postam. După aia am chelit, bine, m-am tuns. Mamă, ce bine stă cu ochelari. Gen ochelari de soare. Mă, dar aia sunt ochelari Tenex. Mamă, dar i-am uitat acasă sau i-am luat? Am luat ochelari Tenex. Sper că i-am ochelari Tenex. Dacă și ție îți prost streamurile, vezi, de asta făcusem un stream. La un moment dat, partide de șah în Dulut. Astea sunt cele mai vechi. Partide de șah în Dulut, când am ajuns în America. După aia am început să postez în America. În America am început să postez consistent. Parcă dădea disciplina peste mine. Ia uite câte videouri am postat. 1, 2, bine, asta era filmat deja, că aveam părul lung. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 și aveam 4 joburi. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18. Mamă, 18 videoclipuri în 3 luni de zile. Mamă, deja începusem să postez ca lumea, să mă disciplinez. Și după aia când m-am întors, pentru că de la muncă ți se trage. Aveam 3 joburi, 4 joburi și de la muncă ți se trage. Și după aia am mers la un turneu de șah la București și am început să postez mai des, da, acum 2 luni. Și după aia am început seria de partide de pierdut și am început să postez zilnic. Cam acum 2 luni. Ia uitați ce devreme. Practic atunci a început să crească canalul. Am făcut video și despre partide pierdute, că m-au bătut niște fete. Vedeți, era numai episodul numărul 9 din seria de partide pierdute acum 2 luni. Mamă, suntem la episodul 70, am postat 60 de videoclipuri, vă dați seama? Cine a fost GM Șubă Mihai pentru că a murit, din păcate Dumnezeu să-l ierte. Încă nu pot să cred că a murit. Mamă, a fost extrem de puternic. Și legendă. Cine a fost? Vă recomand să vedeți videoclipul GM Șubă Mihai. Cine a fost GM Șubă Mihai? Când te bat femeii, adică fii de mastery. Am făcut o glumă. Femeii, trebuia să pun niște tipe pe aici. Da, e clickbait dacă pun niște. Și am învățat să editez. Efectiv, mi-am pus poza mea într-o cană și o masă acolo. Femei, o mănușă de box. Am învățat să fac un thumbnail. Aici seria de părți pierdute cu thumbnail-uri bune, cât de cât, adică m-am dedicat. Thumbnail-urile astea chiar mi-au luat. Și nu sunt multe vizionări, adică 34, 40, 38, 48, da, mă rog, adică nu sunt foarte multe vizionări, dar am multe clipuri și lumea are ce să vadă
Și unele prind peste 100, de exemplu ăsta, cum îi ții regele în centru și îl bați. Seria de strategie tactică, peste 110 vizionări. Live-ul ăsta o să prindă poate peste 50 de vizionări. Hai să vedem care sunt peste 100 sau peste 80. Ce învățăm azi? 87 de vizionări. Ce se poate întâmpla și la 1800, 1500 sau 1800? Deci cred că dacă targetez efectiv gen o nișă, 1500, L1500, L1800 să postez pentru specific, sau pentru L1200 sau pentru L1000. Am jucat la Superliga de șah în 2020. Da, chiar am jucat. Liga numărul 1 în România, 83 de vizionări. Ok. Trebuie neapărat să vezi cum a bătut unul de 1700 azi. Și nici n-am lucrat la thumbnail. Și am făcut 155 de vizionări. 155, 141, cum am pierdut 13.000 de lei când am luat locul întâi. Lol. La Felix Sasomi. Ha, da. Trebuie să fie thumbnail. Băi, la asta cu Tudor Henry n-am primit vizionar, băi. M-a bătut un copil de 10 ani. Băi, copilul ăsta de 10 ani e maestru internațional, are 2400. Ia să vedeți videoclipul, neapărat. Că avea 1400 atunci. Asta a prins, 191 de vizionări. M-am omorât un femeie în 15 mutări. GG Easy, am și schimbat thumbnail-ul, GG Easy Peasy Lemon Squeezy. Și de atunci n-am mai prins niciunul de 100 de vizionări. Pentru că n-am mai lucrat la ele și le postez. Bine, și oamenii poate s-au cam plictisit. Greu să construiești o poziție, ușor să o dărâm. Și aici am prins comentarii. Hai să vorbesc și public. Că oamenii au zis că, domne, că nu se uită lumea la șah. Și Xina mea, băi, dacă lumea nu se uită la șah, de ce am 50 de vizionări? 50 de vizionări sunt 50 de oameni sau cât sunt? Până la urmă. Adică dacă stăm să ne gândim, videoclipul ăsta de 350 de vizionări, 379 de vizionări, aștept să fie 400 de vizionări. Bine, thumbnail-ul e perfect, adică trăiește emoția perfect. Ce faci greșeli așa? Și durata e 17 minute. În general, videoclipurile de 10 minute am văzut că prind. Uite, ăsta are 200 de vizionări, 18, pentru că am un thumbnail extrem de bun. Mă focusam efectiv pe YouTube și entertainment și educație, dar da, poate analizând astea, uitându-mă retrospectiv, poate ar trebui să mai fac chestia asta. Astea sunt făcute cu AI și logic că nu prinde foarte multe vizionări. Shah Hand and Brain cu Vlad Ghiță, sub 8, sub 10 minute și-a prins. Efectiv, thumbnail-ul nu are nicio legătură cu șahul, efectiv, și nici măcar nu apar. E o poză cu mine, cu o mașină, cu un Mustang sau un GT sau un Dodger. Bă, Mustang, ba da, e Mustang. Un Mustang din ăla. Și dacă vreți să vedeți vizionări, ia uitați, vizionări shorts, uite, 600 de vizionări, 1400 de vizionări, 1,4K, o vizionare, două vizionări, 1400 de vizionări, 2100 de vizionări, 1800 de vizionări, dacă vreți să vedeți vizionări, 1700 de vizionări, oamenii se uită la YouTube Shorts, la TikTok-uri. 2000 de vizionări, albumul meu și ia o piesă, Caterinca. Mamă, câte YouTube Shorts am postat. Dacă postez 4 pe zi, se acumulează. La live, dacă ne uităm, ia uitați, încă suntem live aici, șah, educație și distracție, 4 persoane încă vizionează, 83 de vizionare la live-ul vechi, 3 zile, uite, la asta a fost acum 9 zile, acum 12 zile, aha, trebuie să mai postez. Ăsta e numărul 4, pe trebuie numărul 5, că avem până pe 25. Da, asta e numărul 4 și trebuie să facem 15 live-uri până pe 25 februarie. Dar o să fiu plecat la 3 turnee și când sunt plecat la turnee nu știu cum o să fac live. Poate fac un live cu behind the scenes și am înregistrat un podcast. Sincer, ce ne mai lipsește este când încarci. Încarcă un videoclip, transmisie live, creează o postare. Da, dar nu aici. Nu aici. Stați așa. Creează, nu aici. Când intru pe YouTube, ia fiți atenți. Intru pe YouTube. Nu mai, era una de ți apărea mult. Creează o postare, transmite live, încarcă un videoclip. Apropo, asta e melodia de suflet cu Becky G. Mai ales. Nu, mă, nu aici. Unde e? Cred că la gestionează videoclipurile și acum dacă dau la încarcă, creează așa. Acum mai mult, încarcă videoclipuri, transmite live, creează o postare, playlist nou, o să fac un podcast nou, curs nou, o să fac un curs. Un curs este un tip de playlist. Creează cursul, apoi adaugă conținut. Păi și de ce m-a conținut domnul? De ce m-a contactat domnul Paul? Paul și mai cum, nu mai știu cum îl cheamă. Că domnule mă ajută să fac eu un curs. Să fac un curs așa, n-am nevoie de cineva să fac un curs. Creează un curs nou,
Poți să postezi un curs pe YouTube. Ce tare! Titlu, descriere, vizibilitate, ce șmecher! Vezi, de asta îmi place mie să postez pe YouTube. Top! Made in Heaven, mulțumesc, da, top, conținut top, cel mai bun din România, din 2025 până în prezent. Dar vedeți, de asta voiam să vă arăt o discuție cu ChatGPT. Voiam să vă zic, băi, are dreptate ChatGPT. Când eu vorbeam că, băi, am probleme cu somnul, nu știu ce. Și am zis că eu postez zilnic și postez și nu știu ce și că, băi, dacă postez într-un an, după un an o să am 3000 de videoclipuri postate, cu tot cu videoclipuri lungi și YouTube Shorts și astea. Și e imposibil ca unul să nu prindă 100 de vizionări, 300 de vizionări, 500, 1000 de vizionări, că volumul aduce și calitate într-un fel și consistență și aduce și oameni. Și, băi, da, el mi-a zis, băi, ai dreptate ce zici, el a zis așa ChatGPT-ul, dar tu, dacă postezi zilnic așa, tu o să te rupi. El mi-a recomandat să fac 6 zile pe săptămână și o zi să am odihnă. Și chiar mă intrigă strategia asta. Sau, mă rog, n-am nevoie să o folosesc. Sau să mă focusez și pe calitate, să focusez pe thumbnail. De exemplu, ce aș avea eu de făcut ar fi să intru pe Canva și să fac niște thumbnail-uri acum după ce închid live-ul. Și să fac videoclipurile alea lungi, YouTube Shorts, și 2 postări tip blog și să fac un thumbnail pentru toate. Nu, era să zic pentru toată lumea, pentru fiecare, pentru că n-am mai postat thumbnail-uri de-astea șmechere, care am văzut că prind thumbnail-urile astea șmechere, fundal. Da? Deci pe Canva intrați, create și e totul free, e totul gratis. YouTube thumbnail și creați un thumbnail. Foarte șmecher, foarte simplu. Am învățat să faceți și un thumbnail. Și mă rog, am fost cam leneș și trebuie să fac chestia asta. Și în rest, ce să mai zic? Să fac thumbnail-uri, trebuie să filmez și să mai înregistrez și astea videoclipuri. Ar trebui să mă apuc să postez podcast pe YouTube. Eu făceam podcast pe Spotify. Da, făceam pe Spotify și am creators. Spotify Creators. Spotify for Creators. Și ar trebui să mai postez. Cred că a trecut mult timp, cred că au trecut 2 luni de când am mai postat un episod în podcastul meu. Obstacole. Pentru că nu prea am mai avut obstacole. Ia uite, m-a și delogat. Ce urât. M-a delogat. Adică nu mă mai recunoaște, efectiv. Adică dacă n-am mai postat, dacă n-am mai intrat, gata, uite, m-a ținut minte. 2025 Wrapped for Creators. Obstacole, nu știu ce, 12 plays, 12 plays, dar scrie în engleză. 12 plays, consumption hours, 1 hour, followers, 2. Mi se pare că am 4 followeri. Mă, nu, am 6. Wow, dar n-am mai postat nimic. Și am 6 Spotify followers. What? Am și un comentariu. Mă miram. În fine. Câte clipuri am? Episoade? Cred că am 12, 13, 14. Că am maxim 14. 12 clipuri. Ce faci dacă te muți într-un loc complet nou? Nici n-am mai făcut thumbnail-uri. La început mă dedicam mai mult, după aia m-am plictisit, trebuia să mă dedic și să postez clipuri lungi. Ce am observat că nu prea am timp de toate, mai ales că sunt și șahist și trebuie să... Adică când sunt șahist și, mă rog, că trăiesc singur acum, v-aș arăta cu laptopul, mai ales că mă vedeți cu camera. Și puteți să vedeți camera mea. Da? Dar nu o să merg cu laptopul. Adică am responsabilități, de exemplu, ia să fac imaginea mare, că acum trebuie să vorbesc cu voi un pic. Am responsabilități și dacă trebuie să mă bărbierez, dacă trebuie să-mi fac de mâncare, n-am timp mereu să postez. Bine, acum mă plâng și găsesc, dar uite ce ce bine mi se vede zâmbetul acum că am dat barba jos. Dar arăt ca un șoarece, arăt ca un viezure, efectiv, fără barbă. Bine, am lăsat-o mică, e mai îngrijită. Dar nu mi-a plăcut să scot, gen să conturez și părul de la gât, pentru că am văzut Arrow. Dacă n-ați văzut serialul Arrow, vă recomand să vă uitați. Și acolo actorul Stephen Amell nu-și lua părul de la gât. Pentru că e natural. M-am întors uniform cu 4 sau 4,5 la mașina de tuns și aparatul de tuns din America. Bine, nu e neapărat, dar am firul. În fine, nu contează. Deci dacă ai responsabilități, dacă trebuie să gătești, dacă te mai duci în turnee să joci șah, dacă faci curat, dacă dormi, dacă te duci și la antrenamente, am fost la antrenament, când să mai postezi, când să mai editezi, când să mai faci un thumbnail, să mai iasă și bine, nu? Dar sincer, nu trebuie să te stresezi. Cred că dintre toate chestiile pe care le-am învățat de-a lungul timpului, nu trebuie să te stresezi, gen. Și nu trebuie să judeci sau să critici. Eu accept chestiile astea. Wow, 3 ore am filmat. Wow, suntem pe live 3 ore. Dar mi-a plăcut, a fost foarte enjoyable. În primul rând pentru că am câștigat partide. Și când câștigi te simți bine, ai un sentiment plăcut.
Am sentiment foarte plăcut. Și chiar am intrat oameni, au fost 11 cel mai mult din câte mi-am amintesc, simultan. Și media 18 minute nu e puțin lucru. Asta 2. Și am observat că trebuie să nu te stresezi. Băi, dacă nu te stresezi și totul e natural, ai vorbele la tine, nici n-am un script și editezi și faci chestii de calitate, de exemplu, dacă te ții de treabă, iese totul de la sine și cu podcastul, îmi cer scuze, mă schiț, mă pomenește cineva. Deci cu podcastul, trebuie să mai avem grijă și de podcast, băi. Am înregistrat astăzi un podcast să vedem cum îl postăm, l-am înregistrat pe telefon. Cred că acum mie îmi place să ies și din casă și când stai pe YouTube să filmezi, să înregistrezi, stai mult într-un loc și e mult sedentarism. Dar nu trebuie să fie așa. Am văzut și live streameri care fac live-uri de afară. Vreau să încerc neapărat asta pe 2026. Vreau să fac un live, efectiv să ies afară din casă, să fac live-ul pe YouTube și efectiv să fac live de pe telefon și pur și simplu să mă plimb, efectiv. Cold approaching, nu știu, să nu joc șah, să nu stau într-un loc. Cred că asta ar fi șmecher rău. Mamă, dacă fac un live stream când merg cu skateboard-ul. Da, bine, trebuie să se topească zăpada, asta ar fi șmecher. Și, na, deci podcastul contează și platforma, dacă te bazezi pe Spotify, hmm, e ok. Mamă, dar durează mult până se monetizează podcastul. Ce-mi place la Spotify că nu trebuie să-mi afișez fața. Și dacă mă apuc să postez podcast pe YouTube, faceless, hmm. E altceva când nu-ți afișezi fața la podcast. E altceva. Poți să transformi altfel imaginea. Dar când am mers astăzi pe stradă și am înregistrat audioclipul, nu mi-am afișat fața. Dar să vedem dacă postez audioclipul, gen new episod aici, sau pur și simplu aș putea să le postez în ambele locuri, efectiv. Gen, aș putea să dau aici podcast nou, creează un podcast nou și... Wow, ce e asta? Trimite feed-ul RSS. Noul episod de podcast, nici nu știu ce înseamnă RSS. Cred că e o antenă, nu știu ce semnale. Noul episod de podcast va fi încărcat automat din feed-ul RSS. Nu știu ce înseamnă. În fine, da. Vă recomand să verificați și podcastul și ce fac eu cu obstacole. Ia, de cât timp n-am mai postat? Stai că vedeam acolo. 16 noiembrie. Mamă, mult timp. 2 luni. Mamă, fac aproape 3 luni de când n-am mai postat un episod pe podcast. Nu e bine. Ce e asta? Am devenit consistent pe YouTube și pe Spotify nu mai suntem consistenți. Și la șah nu prea mai suntem consistenți. A, da. Uite, hai să vă arăt încă ceva șmecher. Deci eu o să joc 3 turnee de șah. Și eu am fi de ID așa, am Elo așa la clasic, 3 turnee de șah clasic, ne concentrăm pe șah clasic. Avem 2109 la șah clasic. Pușăm pentru 2200 anul ăsta și poate și mai mult, cine știe, depinde câte turnee jucăm. Trebuie să fim și pragmatici, ca o țestoasă, țestoasa ninja. Cred că dacă merg la un turneu, așa o să fie denumirea, caracterul țestoasa ninja. Și tigru neș, tigru rei blanc. Tigru de zăpadă, practic așa se traduce, tigru de zăpadă. Da? Cu dungi albe. Tigru de zăpadă cu dungi albe. O să fie caracterul uneori și țestoasa ninja, pragmatic, așa, viclean, și trebuie să facem Elo 2200 la șah clasic, ca și șahist. Și de restul nu-mi pasă. De șah rapid efectiv nu-mi pasă. De blitz nu-mi pasă. Și nici de altceva nu prea-mi pasă. Deci, practic, focusul pe anul ăsta ar fi șah standard, șah clasic, YouTube-ul, să postez, să filmez, să editez de calitate, să fie videourile de calitate, să fiu consistent, să câștig bani, că trebuie să mă întrețin. Și, da, poate să mă duc la agățat, să întâlnesc fete. În rest, cam asta e anul. A, da, și am uitat că trebuie să țin și lecții de șah cu copii. Da. E plăcut, e amuzant, dar îmi cam strică planurile. Nu prea intervine în peisaj lecțiile de șah cu copiii. Și cu adulții. Partea de antrenorat. Am uitat că sunt și antrenor. Of, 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 of. Multe chestii. Cât te concentrezi pe prea multe lucruri, nu prea ți iese nimic. De asta trebuie să te concentrezi pe un singur lucru, pas cu pas. Step by step. Știți? Dar învățăm. E ok. Este ok.
Este ok. Deci când mai postăm? Azi e miercuri, vineri. Vineri mai facem un live, vineri pe 9. După aia o să mai facem un live duminică pe 11 și după aia iar miercuri. Și să postăm, o să fac acum clipurile, podcast, să văd cum fac podcastul. Să postez astăzi, sau mă rog, și după 12 noaptea. Presimt că astăzi iar o să mă culc pe la... Bă, cel puțin nu știu de când la cât mă culc, dar presimt că iarăși o să stau treaz. Nu vreau să văd nimic pe WhatsApp. Așa, că nu vreau să arăt nimic. Oricum nu se vede că e camera aici, în dreapta. Și deci, ia să vedem cu podcastul. Deci videoclipurile postez zilnic, nu contează. Stream-ul am zis că o să mai facem pe 9, pe 11, pe 14 și așa mai departe. Să văd când joc turneul de șah, să nu intervină stream-ul. După aia podcastul. Să fac un podcast pe zi. Nu, cred că un podcast la 3 zile, cum fac stream-ul. Cred, sau când ies pe afară. Aș putea să fac un podcast zilnic, dar dacă nu am nimic de zis, ce zic? Dar am mereu ceva de zis. Și dacă fac un podcast de 10 minute, mai ales fie că e de șah, fie că e de viață, cred că aș putea să fac un podcast zilnic. Mamă, dar după aia chiar rup topurile, chiar nu mai am nicio competiție, efectiv. Efectiv, nu mai am absolut nicio competiție, voi vă dați seama. Voi, ca YouTube și ca gen pod, adică dacă, ca și podcast. Mamă, și dacă fac și playlist-uri și alea, mamă, dacă mă apuc și de filme la un moment dat, la scurtmetraje, dacă fac la un moment dat cinematografie și scurtmetraje și imagini și postări, odată ce termin cu platforma cu YouTube, odată ce ating gen 10.000 de subscriberi, o să postez în continuare, dar cred că o să mă mut și pe altă platformă. O să încerc să ating 10.000 de follower pe Facebook, gen, și pe Instagram. De fapt, cred că întâi pe YouTube o să încerc să ating 10.000 de subscriberi și după aia pe Instagram o să încerc să ating 10.000 de followeri și după aia pe TikTok, sau nu, care vine primul? Deci 10.000 de subscriberi pe YouTube, după aia pe Instagram 10.000 de followeri, între timp cu Instagramul și cu TikTok-ul 10.000 de followeri Instagram și 10.000 de followeri TikTok o să încerc să ating, dar oricum, important e ceea ce faci tu, ce factori ai, ceea ce construiești tu. Uite, mai sunt doi pe live, oamenii ies sau cam plictisit, dar e ok. Doar asta mai am de zis. Deci nu prea ai în control cine se uită, cât se uită, când se uită, de ce se uită și la fel și cu banii, astea sunt externe. Dar ce ai în control de fapt, când postez, la asta nici nu m-am gândit, la ce oră să postez. Mereu am făcut liniar seara. Ia să încerc să fac un live în timpul zilei. Mai ales de sărbători acum. Ia, cred că vineri o să facem un live în timpul zilei. Uite, o să ieșim din temă. Mamă, și cred că am putea să facem un live pe afară, gen natural. Fost chiar, ar fi chiar șmecher. Și da, deci vineri mai facem un live și mai schimbăm programul, mai schimbăm orarul, că poate prindem mai mulți pe live. 30, 40, 50. Și n-am dat pe grup, n-am distribuit pe grupul de indieni. Da, băi, dacă distribuiam pe grupul de indieni, îmi făceau raid și intrau vreo 5 sau 3, 4, 5, tot intrau. Și cred că aveam 15 sau 20. Mai ales și pe TikTok poți să faci live, dar da, nu știu dacă aș face live pe TikTok. Doar pe YouTube aș face, m-aș concentra să fac live. Și m-aș concentra să cresc canalul de YouTube, în principiu. Dar dacă joc șah, conectez la ce spun cu fac stream, da? În rest, trebuie să mă promovez mai bun, mai mult. Deci trebuie YouTube-ul să fie platforma principală și restul platformelor gen Facebook, Instagram, TikTok trebuie să le folosesc foarte mult pentru a mă promova. Am promovat canalul meu de YouTube și am mă promova pe mine când postez, cum postez, ce postez, de ce postez și să educ oamenii, efectiv, ca să intre la mine pe live-uri, pe videouri și să mă boostez, efectiv, să mă boostez. Cred că asta e cheia de a mă boosta mai repede pe YouTube. Gen promovare, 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 promovare pe celelalte rețele și pe YouTube postare, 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 editat, să fie calitative și chiar să fie calitative, chiar să fie extrem de calitative. Sper că a ieșit bine live-ul ăsta, sper că vă place. Nu știu ce aș mai putea să vă mai arăt. Cam atâta. Adică mai am chestii de zis, clar.
Și de asta e bine să fac și un podcast. Că dacă am atâtea chestii de zis, pot să fac un podcast. Și acolo nu mă vedeți, e doar cu... Acum nu știu de ce intră lumea, sunt 6 pe live, înainte erau 2. Atunci era momentul oportun să opresc live-ul. Oamenii mai vor, am impresia că oamenii mai vor, mai vor, mai vor. Stai și poate eu îl gândesc greșit de fapt live-ul. Poate ar trebui să stau mai mult. Un record de 5 ore, 6 ore. Dar nu e chiar cazul pentru că nu m-am spălat, n-am făcut duș și nu e neapărat necesar pentru că s-a cam dus momentul. Dar n-am mâncat nimic și n-am prăjit carne, deci ar trebui practic să-mi gătesc ceva, să fac de mâncare. Că altfel aș sta cu live-ul ăsta. Ieri, de exemplu, m-am culcat la 5 dimineața și aș mai fi putut să mai țin live-ul. Contează, cred că și durata, într-un fel, că e bine. Și e bine că nu mi ocup memorie. Cred că e semnalul de fapt. Uite, dropped frames. E și de la internet. Trebuie neapărat să fac routerul. Da. Încerc să-mi dau seama, cred că cu timp mai bun, mai lung live-ul, cu atât mai bine. Cu oamenii mai intră, mai pleacă, mai intră, mai ies, mai intră, mai ies, mai intră, mai intră înapoi, mai ies. Și cred că vineri o să facem live, o să promovăm, o să postăm. O să facem live mai lung, o să plănuim poate un live de 5 ore. Dacă încep la ora 10, am vreo lecție de șah vineri? Am la ora 3 lecție de șah. Și chiar cu Bogdan, care a intrat pe live astăzi. Dacă își face live de dimineață, de la 7 dimineața, da să n-a intrat nimeni. A intrat numai străinii. Își face de live de la 7 dimineața până la ora 3, își face un live de 8 ore. Ar fi chiar regimul de muncă, efectiv. Dar dacă aș sta acum pe live, gen nu mai am nimic în plan decât să dorm. Dacă acum mi-e somn, gen aș putea să mă bag în pat să mă culc, fără glumă, fără să mai mănânc, fără nimic. Singura problemă e că eu în continuare trebuie să mai postez. Eu trebuie să mai postez 2 videoclipuri lungi și de asta nici nu pot să stau pe live în continuare. Deci cred că asta e problema care mă mănâncă. Că gen eu trebuie să postez zilnic și deci ca să fac un live lung, trebuie să nu mai am nicio grijă, efectiv. Să nu am nici lecții de șah, să nu mai trebuiască să postez nici YouTube Shorts, nici YouTube lungi, nici blog. Deci trebuie să fie o zi, de exemplu, vineri, să nu am lecții de șah, să nu am antrenament, să nu trebuiască să dorm, să nu trebuiască să mănânc neapărat, că să mănânc mă mai duc repede să-mi iau ceva de mâncare. Am văzut pe unii care făceau live în timp ce dormeau, lăsau live-ul să meargă. What was that? What's that about? Deci, uh, da. Să pun link de donație. Aha. Trebuie să pun link de donație neapărat. Cum conectez contul de Revolut? Cred că știu cum îl conectez. Intru pe telefon și... Bine, pe TikTok am văzut că poți să cumperi mai multe chestii. Pe TikTok nu trebuie neapărat să donezi bani. Gen, pe TikTok poți să donezi și, nu știu, mărțișoare, habar n-am. Ia să vedem. Dar nu m-ar deranja dacă aș sta live 10 ore și aș face și niște bonuți. Ia să vedem. Deci pot să pun contul de Revolut. Ia avem IBAN aici. Intrăm. Putem să-l punem în descriere. Pot să pun contul gen Aron Mihai nu știu ce. Și primim donații. Și după aia chiar suntem streamer, băi. Și trebuie să facem o interfață gen închidem, gen minimizăm. Că derulăm, acum facem planul. Acum facem planul. Deci facem așa, stai, că nu, asta e frame-ul ăsta. Ia să vedem. Sin, așa, și suntem la OBS, da? Și cum facem? Putem să dăm la plus. Display capture, game capture. Game capture e mai mult pentru jocuri video. Da, am făcut o provocare cu un tovarăș când mă apuc eu de LOL. Poate la un moment dat o să mă apuc de LOL. Să-l detronez și el a zis, eu o să fac o provocare cu cineva și când mă apuc eu de LOL, gen a zis că el se lasă de LOL. Dacă eu mă apuc de LOL și fac stream pe LOL și îl depășesc la rank, el a zis că se lasă. Și aia e provocarea. Text, nu știu ce e asta, text, video capture device am, VLC video source, VLC video source, ne, camera, e videoclipul. Window capture group,
Scene, media source. Ce mi-ar trebui mie? Mi-ar trebui chat-ul, să văd chat-ul. Mi-ar trebui să-mi apară când cineva dă subscribe pe YouTube, de notificare. Adică ce ar trebui pentru asta? Ar trebui, nu știu, o scenă cu browser, o scenă cu browser, o scenă cu... pentru stream, zic, nu acum, pentru că nu mai am chef, acum terminăm live-ul. Că chiar o să-l terminăm, serios. Data viitoare când facem mai mult. Cred că asta e cheia, să faci cât mai mult. Că ăsta o să fie noul meu loc de muncă. Și așa te dedici. Deci o să fie browser, color source, nu știu ce e asta. Ce e asta color source? Ia, wow, l-am stricat. Nu puteți să mă mai vedeți. A, pot să pun o culoare, ce șmecher. Hai să-l aruncăm la gunoi acum. Asta, color source. Da, gata, ne-am întors. Așa, deci foarte șmecher. Poți să pui o culoare pe tot live-ul. Ok. Și pot să folosesc asta. Cred că cheia e să înveți să editezi și să filmezi. Foarte șmecher OBS-ul. La un moment dat o să mă fac cameraman. Dar acum sunt cameraman. Cu laptopul. Foarte șmecher, că nu trebuie să țin camera. Gen, nu sunt cameraman. Laptopul e cameramanul. Gen, sunt one-man show. E gen one-man show. Image slideshow. Ce asta e image slideshow? Image slideshow. Ok. Nu s-a întâmplat nimic. Ah. Nu știu, în data viitoare poate se întâmplă ceva. Ok, ia să vedem ce mai avem la plusul ăsta. Da, poți să faci un grup. Grupul asta e ca la programare. Faci un grup. Da, băi, așa faci un stream. Dar trebuie să ne accepte la chess.com. Trebuie să ne accepte la chess.com. Și după aia chiar începem. Application Audio Capture Beta, care gen pentru aplicații. Și așa faci efect, sound effect, gen Application Audio Capture Beta. Și faci, de exemplu, când cineva dă subscribe sau când cineva intră pe stream, când cineva intră pe live. Uh, Color source poate să fie când sare în ochi și sunetul ăla, eventual application, display capture, image slide și să fie un scene din ăla, scene și să fie un efect. Să fie un efect, ori text, da, text când dă subscribe și când dă donație, când donează și primește nu știu ce. Trebuie să fie o ofertă, să fie construită pe o ofertă. De exemplu, donezi 10 lei, 10 roni și primești ce? Ce ai putea să primești? Nu știu. Steluțe? Niște imagini. Uite, asta aș putea să fac. Gen, fac niște imagini și niște clipuri din America și tu donezi și primești niște videouri făcute. Dar doar pentru cei care donează, știi? Donezi și primești un fel de scurtmetraj. De videouri, capturile pe care le-am făcut eu în America. Da, asta e o idee briliantă. Asta e o idee genie, două semne de exclamare. O idee foarte șmecheră. Da, și ne-am făcut ofertă. Gata, ofertă pentru stream. Și trebuie o singură ofertă, bună, bine poziționată, donezi 10 lei, poți donezi orice sumă. Cu cât donezi mai mult, cu atât primești mai multe poze și mai multe videoclipuri și cu cât donezi mai puțin, cu atât donezi mai puține și mai slabă calitatea. Așa ca sneak peek. Are sens, are logică. Da, și a mai rămas unul pe live și cam atâta. Uh, Ăsta e momentul perfect de a ne opri pe live, pentru că a mai rămas o singură om care se uită. Am primit 8 like-uri, inclusiv cu mine, și practic 7 like-uri în afară de mine. Hai mă, să facem imaginea mare și să terminăm live stream-ul ca lumea, că poate să mai uite cineva pe YouTube la reluare. Deci dacă v-a plăcut, puteți să dați subscribe mai jos și ne vedem vineri la următorul live stream și o să încercăm să îmbunătățim calitatea, adică să avem frumos o interfață ca lumea și o interfață șmecheră unde poate fi site, puteți să donați și cred că prima oară o să punem Revolutul, nu știu dacă putem să punem altceva, cheie de donație. Revolutul pentru cei din România și din Europa și pentru cei din America sau din India punem PayPal. Dar pe Twitch am văzut că poți să donezi, să poți să dai subscribe. Și gen subscribe-ul era vreo 3 euro sau 5 euro să dai subscribe pe Twitch. Pe YouTube subscribe-ul e gratis. Hmm.
De asta e mai bine să faci stream pe YouTube, după părerea mea. Și pentru client, și pentru spectator, și pentru mine, că oricum cresc canalul, și canalul meu de YouTube. Nu e dar și pe Twitch. Twitch e pentru gaming, e foarte mult și te găsesc alții de pe Twitch. Și poți să faci raid party. E foarte șmecher să faci și stream pe Twitch. Poate pe Twitch o să conectăm cu contul secundar, la asta mă gândeam. Pe chess.com o să conectăm la Nești, Tigre, Ray Blanc, eventual pe Twitch și vedem. Cu Tigru o să vă facem mai multe conturi și așa mai departe. Și cam atât de la mine, sper că v-a plăcut. Am zis deja să vă abonați, am zis, ce am mai zis? Ce trebuie să mai zic? Trebuie să mai zic să distribuiți, dați share. Dacă nu vreți să dați share la live stream pentru că e trecut și se termină, puteți să dați share la înregistrare. Dar dacă nu vreți neapărat asta, puteți să dați share la canal. Ia să vă învăț să dați share la canalul meu de YouTube. Ia să vă învăț. Și puteți să dați share peste tot. Ori prin View Grai, puteți să ziceți Mr. Fighter Chess, ori prin... Ia băi, așa. Să facem imaginea mică. Așa. Deci ori prin viu grai, ori vorbiți cu cineva și zice Mr. Fighter Chess, cum să mă învăț cum să dați share. Intrați la mine pe canal, copiați, așa, așa e online. Și să zicem că intru pe WhatsApp, da? Intru pe WhatsApp și vorbesc cu cineva. Și îi trimit un link. Nu? Am copiat linkul. Acum îl copiez, apropo. Îl fac albastru, da, copii, da, și după aia intru pe WhatsApp, end-to-end, encrypted, nu ne pasă că oricum nu intrăm în conversații, nu dezvăluim și intru în orice chat posibil și imposibil, intru în orice chat și dau un exemplu, să zicem că pică la, nu știu, la oricine, la Ernest Cooper, da? Și dăm paste și gata. Paste și se duce. Se duce linkul și gata. Asta pentru WhatsApp. Hai să vă învăț și pe altceva, pe alte platforme. Sau pe Facebook. Pe Facebook nu trebuie să faceți o postare. Intrați, de exemplu, bravo Ciprian Crețescu, bravo Emma, sau aici alegem o conversație și ne oprim la John Oak, de exemplu. Și dăm aici paste. Și chiar îi trimitem. Uite, i-am trimis un mesaj. Gata. Și așa am distribuit linkul. Sau intrăm pe Instagram, cei care folosiți Instagram. Și intrăm la mesaje. La mesaje. Hai să vă învăț să distribuiți. Pentru că nu știți să distribuiți. Oamenii nu știu să distribuie. Și așa o să... Uite, de exemplu, îi distribuim lui No Step on Snake. Un tovarăș de-al meu foarte bun. Care i-am trimis clipul ăsta cu pisica. Ia să vedeți. O să ne uităm mai des la clipuri de pe live. Pisica, ia uitați. Pisica? Ia uite. Happy New Year, ce drăguț. Hai să-l mai vedem o dată. Deci spargi gheața, te duci cu degetul acolo să spargi gheața și un pupic și Happy New Year, pisicuța asta. Încă o dată, e un fel de brain rot. Totul se întâmplă atât de repede, da? Deci așa distribuiți canalul. Vă duceți în conversație cu oricine, mesaje, nu știu ce, și lipiți paste. Da? Sau faceți o postare pe Facebook. La ce te gândești, Mihai? Mă gândesc la canalul meu de YouTube. La canalul meu de YouTube mă gândesc. Uite, și chiar scriu aici. Mă întreabă Facebook-ul la ce mă gândesc eu oare? Și la ce să mă gândesc? Mă întreb mirat. Vorba, vorba naratorului. La canalul meu de YouTube. La ce altceva? XD. Ha, ha, ha. Gata. Vedeți? Așa se face o postare. V-am învățat să faceți și o postare. Vedeți? Luați și notați. Gata. Gata. Bun, cam atât a fost. Wow, Ropescu Justin. Ăsta e fostul profesor de muzică din liceu. Ce tare! Ce șmecher, i-a apreciat povestea mea. Ar trebui să intre și el pe live. Mamă, cum ar fi dacă ar intra profesorii mei, foști profesori de liceu și de facultate? Foști profesori, dacă ar intra pe live stream. Bă, ce șmecher ar fi. Ce tare, am face un party imens. Asta aș vrea eu să construiesc cu canalul de YouTube. Ar plăcea. Bine. Și mai am de postat, mai am de filmat și de lucrat la thumbnail-uri.
și în rest ne vedem vineri, nu știu la ce oră, da, seara, cred că tot seara, să poate fac 2 live-uri. Hmm. Trebuie să nu am lecții deja ca să pot să fac în timpul zilei. Sau trebuie să mă trezesc eu de dimineață. Că dacă mă trezesc la ora 1, dau un exemplu, la ora 12, un live de 3 ore ar merge în timpul zilei. Ar merge, de fapt. Pot să fac un live. Dar dacă îl încep la 12 jumate și poate dacă mă duc pe afară, eventual. Hai că îmi pun prea multe condiții. În fine, cam atâta de la mine pe ziua de azi. Sper că v-a plăcut, v-am învățat să dați și share, v-am învățat și șah, v-am învățat și YouTube, v-am învățat și efecte, v-am învățat și să editați, v-am învățat și OBS. Educație la maximum. Educație, educație și iarăși educație. Și o să ne oprim cu live-ul chiar aici, e ora 11:15. Nu vă îndemn și pe voi să mai țineți Revelionul în continuare, adică să mai țineți program, să mai faceți nopți albe. Deci nu... Dar putem să facem zi albe, zile albe. Zile albe și zile de foc, neapărat. Și poate la un moment dat punem și muzică și party. Trebuie niște... Am avut doar apă azi și am fost calm și liniștit cu mandarine, dar poate la un moment dat ne trebuie niște suc, niște confeti și niște prăjituri, poate. Habar n-am, niște mâncare ca lumea. În fine, cam atâta de la mine, sper că v-a plăcut. Ne vedem vineri și în direct. Ne vedem în direct vineri pe Mr. Fighter Chess. Poate ar trebui să pun și un nume, dar Mr. Fighter Chess e foarte universal. Și de asta nu am pus luptătorul de șah. Puteam să pun luptătorul de șah numele generic. Da, și mai trebuie să mai fac ceva, să pun Venețeanu, Aron Venețeanu Mihai, nu Aron Venețeanu M. Hai, lasă așa că Venețeanu M e ok. În fine, cam atâta de la mine. Ne vedem vineri în direct iarăși și, adică live și cu videoclipurile lungi ne vedem acum imediat și videoclipurile scurte imediat, postările de blog imediat, cu podcast imediat. Deci stați aproape pentru următoarele clipuri de conținut pe care le postez și nu am zis degeaba, nu mă mint singur sau nu mint pe alții. Chiar mă dedic. Chiar o fac pe bune. Hai, ne vedem. Ne vedem data viitoare și dacă nu ați făcut-o încă, puteți să dați subscribe mai jos. La revedere. Ar trebui să zic de 10 ori pe live să dați subscribe. Până le nebunesc pe om. Pentru că poate intră oameni noi. Și poate nu folosesc hashtag-uri. Stai așa. De ce nu folosesc hashtag-uri pe live? Ar trebui să folosesc hashtag-uri pe live. Hai, asta când pun în descriere. Hai că o să pun în descriere acum. Dar și pot să fac o descriere la live în timp real. Și acum pot să fac descriere. Dar acum se termină live-ul. Hai că o să pun hashtag-uri și data viitoare când începem live-ul, direct începem cu hashtag-uri. De asta nu se uită așa de multă lume. Direct, hashtag-urile aduc oamenii. Hai, la revedere, o seară plăcută, noapte bună, vă mulțumesc că v-ați uitat și ne vedem vineri, iarăși în direct. Și ne vedem mereu, stați aproape, ne vedem mereu și ne auzim mereu. Pa, pa, ceau, la revedere. Încheie transmisiunea, stop.